Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Și sunt Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. talk about The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. you talk about extreme. Oh, yes, baby, boom! Suntem live, seara de cripto, episodul 71 din sezonul 7, vezi, sezonul 7, episodul 71, parcă suntem aici de o eternitate, vorbim despre piețele financiare, despre Bitcoin, despre cripto, despre bursă, despre alegerile din România, o să discutăm desigur astăzi despre Bitcoin care face un nou maxim istoric, din nou peste 94.000
$94.000, chiar mai devreme cred că a făcut un maxim undeva în zona de 94.623. Desigur să discutăm și despre moneda, singura monedă de pe planetă care nu crește. Care este moneda aia? Probabil mulți dintre voi ați bănui, deoarece hate-ul este destul de mare. Dar el ține moneda asta, nu crește, ce mai facem? O schimbăm, o să discutăm și despre asta, despre singura monedă de pe planetă care nu crește. Toate au crescut, inclusiv XRP, inclusiv ADA Cardano, care oricum anticipa încor să crească la un moment dat. ADA Cardano s-a dus chiar spre 80 de cenți, cred că poate mai sus, inclusiv Ripple cred că poate mai sus de atât, dar e o monedă acolo care pare că nu crește. Singura monedă, inclusiv e-gold a crescut și e-gold, până și e-gold a crescut, adică a văzut s-a dus peste $32. Singura monedă care nu crește, desigur, este ETH, Ethereum, care nu face absolut nimic momentan și îți întinde nervii la maxim, deoarece Bitcoin face maxim, peste maxim, peste maxim, peste maxim, celelalte criptomonede cresc ele și ea nu face absolut nimic. Vitalik, trebuie să dăm un telefon, Vitalik pompează și tu un pic ETH. Bun, cum văd situația în materie de ETH? Cred că la un moment dat va performa și probabil în momentul când va performa, va fi cam singura care va performa în momentul ăla, deoarece dacă mai țineți minte din trecut, era și Bitcoin în aceeași situație, era bursa americană, S&P-ul, care performa foarte, foarte bine, mergea foarte, foarte bine, apoi ce s-a întâmplat? Bitcoin în lateral și în jos, vreo un an de zile, chiar mai mult, adică ați văzut, bursa americană urca, Bitcoin nu făcea absolut nimic. Apoi Bitcoin a revenit și el un pic lăguit față de bursa americană, a revenit după câteva luni de zile bune în care a stat în lateral și n-a făcut absolut nimic, în timp ce bursa americană făcea all-time high după all-time high, a venit rapid și a făcut și el all-time high și merge spre targetul ăla de $105.000 pentru BTC, care probabil îl va atinge mai devreme sau mai târziu, nu cred că se va opri la 94.000, dar ETH similar, e un pic lăguit față de BTC, da? Probabil va da drumul și ETH la motoare. Acum mulți zic nu, că se termină ciclul, că nu mai performează, că data asta este diferit. Nu văd o mare diferență între ciclurile precedente, da, performează toate monedele astea mai micuțe pentru că au capitalizări mai mici și pot fi pompate mai rapid. Dar ați văzut că multe dintre ele nu pot să țină oricum pumpurile respective, deoarece market maker momentan testează piața, vor să vadă, băi, există chiar interes, hai să pompăm niște altcoin să vedem dacă există interes și vine retail-ul. Cri, momentan nu există. Până când ETH nu performează peste all-time high sau măcar se întoarce peste all-time high, meme-coinurile nu sunt suficiente pentru a atrage suficient retail. Adică se poate observa asta, meme-coinurile au crescut destul de mult, nu toate, îți dai seama că e făcută statistică, 99,5% dintre cei care tranzacționează meme-coinuri pierd bani pe termen de un an, chiar dacă poate fac pe termen scurt, ok? Sunt și unii care fac. Acum, dacă te ții pe meme-coinurile mari, poate ai o șansă foarte, foarte bună, deoarece ele au performat foarte bine în ultimul an, spre deosebire de celelalte altcoinuri care n-au avut performanțe notabile, deci alea mari au fost decente. Chiar astăzi văzusem un copil, deci un copil, nu știu cât avea, 13 ani, 12 ani, habar n-am, se ducea la școala primară, s-a trezit dimineața și a făcut un meme-coin. Și ce să vezi, a zis să dea rag la toată comunitatea, deci făcea live acolo pe Pamfan și a zis să dea rag la toată comunitatea. A zis, bă, fac moneda asta, stați fără grijă, nu dau rag la moneda respectivă, deci un copil de 12-13 ani. Noua economie este aici, adică Gen Z, asta se și numea moneda respectivă, ceva cu Gen Z acolo. A făcut băiatul ăla moneda, a dat rag la 20.000, le-a arătat la toți semnele la un moment dat și apoi ce a făcut comunitatea, după ce au dat rag, desigur, ca să-l învețe o lecție, au dus acel meme-coin undeva la 50 de milioane capitalizare, că dacă el își ținea monedele alea, a vândut vreo 20.000 în final și a scos 20.000 profit, ar fi avut 1 milion și ceva. Desigur, nu s-ar fi întâmplat dacă el n-ar fi dat rag. Dar da rag. Nu numai asta, i-au luat toată familia la rând, s-au dus, l-au găsit pe Facebook, pe Instagram, pe toate astea, i-au luat toată familia la rând și i-au făcut meme-coinuri la toată familia, inclusiv la câine. Dacă asta nu e o bulă, ce-ar fi? Asta zic, nu ajută spațiu. Chestii de genul ăsta nu s-au terminat niciodată bine și nu se vor termina niciodată asta în materie de meme-coinuri sau alte criptomonede în general, nu numai ele, ok? De asta, dacă ați făcut ceva bani din meme-coinuri, bravo, încercați să țineți banii respectivi, ok? Deoarece aia e greutate. Bun, ce s-a mai întâmplat? Rusia, Ucraina. Din nou, Rusia și Ucraina sunt la cuțite, mai rău ca niciodată. De ce? Păi SUA a aprobat niște rachete de lungă distanță. Ăștia din Ucraina n-aveau capabilitatea necesară ca să atace în Rusia cu acele rachete de lungă distanță, pentru că n-aveau acele rachete.
SUA le-a dat rachetele respective, nu numai că le-a dat rachetele respective, dar și au aprobat un posibil atac în Rusia care s-a întâmplat după prima dată, după vreo 1000 de zile de război. 1000 de zile de război au aprobat asta și s-au trimis ieri primele rachete. Astăzi s-au mai trimis din UK, deoarece UK au trimis și el niște rachete de lungă distanță și Ucraina a atacat și ea astăzi, dar și Rusia a atacat înapoi. Acum, desigur, Putin la rândul lui a semnat un acord, tratat, ce vrei să zici, intern, în care Rusia acum poate să folosească arme nucleare, nu vorbim de neapărat atomice, arme nucleare pe orice teritoriu al altei țări, ok, chiar dacă țara respectivă nu are armament nuclear. Asta fiind, desigur, Ucraina și dacă e atacată cu rachete balistice, nu? În ceea ce Ucraina pare că face de data asta și atacă cu rachete de lungă distanță, care poate să parcurgă mai mult teritoriu în teritoriul rusesc, ok? Și au semnat acest decret, desigur, pentru a zice, bă, dacă nu vă potoleiți, vă dăm niște bombe atomice, de fapt niște rachete nucleare, că e o mică diferență, tactice, deoarece nu cred că se va ajunge la bomba atomică, adică niște rachete nucleare tactice, care oricum, alea la rândul lor sunt destul de rău dacă s-ar întâmpla, ok? Bun, acum, fiecare vrea să arate putere, acum mulți zic, Biden a aprobat asta, ca înainte să vină Trump să bage bățul în gard și să zică, ok, a câștigat Trump, hai să băgăm bățul în gard până vine. Alții au zis, Trump de fapt este în spate și vrea să arate putere înainte să vină ca să aibă de unde negocia. Nu știi niciodată în sfera asta de influență, dar după cum vezi, Bitcoin n-a reacționat negativ și asta îți spune multe. Știi foarte bine că în momentele de genul ăsta Bitcoin ar fi reacționat foarte, foarte negativ, adică ar fi avut o cădere destul de fulminantă și ne uităm pe bursă, bursa a făcut un low un pic mai devreme spre osebire de Bitcoin care nu prea i-a apăsat momentan. Asta poate să arate că suntem într-o sferă de bull market. În bull market nu prea mai contează chestiile astea. Dacă nu vine al treilea război mondial, probabil nu vei vedea corecții. Mulți ziceau, bă, de ce nu pică Bitcoin? Pentru că ești în zona de bull. În zona de bull nu prea mai contează ce se întâmplă dacă nu se întâmplă ceva super extraordinar. Pe de altă parte, altcoin-urile arată realitatea. Altcoin-urile nu prea. Dacă te uiți la ETH și îți vine să plângi cu 5 mâini pe toate pe care le ai, 5 mâini îți vine să plângi când te uiți la graficul respectiv. Eu zic că își va reveni și el și ETH, similar cu ce a făcut Bitcoin în materie cu bursa americană, când plângeam pe aici că nu mai performează Bitcoin. Dar probabil se va întâmpla la fel. Vă salut, comunitate, am vorbit aici la introducere, aș putea vorbi până mâine dimineață, am fost și în Londra și șocat un pic deoarece am dat un tweet undeva pe la ora 12 în Londra, eram la o cafenea. Ok, la Nero, destul de decentă cafeaua la Nero, nu e chiar cea mai bună din pe care am băut-o vreodată, dar am zis, ok, dacă sunt acolo, hai să facem o întrunire așa ad hoc pentru comunitate și au venit 8 persoane în decurs de 2 ore, ceea ce a fost wow din punctul meu de vedere. Știu că totuși sunteți mulți în Londra, plus alții mi-au zis că n-au văzut mesajul, că ar fi venit și ei, chiar am primit și un moet care e pe aici undeva, l-am adus din Londra, că nu l-am băut, momentan nu mai facem live-uri de genul ăla până când Bitcoin nu sparge 100.000, bine, nu suntem la diferență foarte, foarte mare. Dar am întâlnit cu o persoană și am discutat foarte, foarte mult de cripto, de investiții, de toate chestiile astea acolo, vreo 2 ore și ceva, cred că am stat cel puțin și salut pe această cale, deoarece nu credeam că vor să strângă atât de repede, adică 8 persoane în decurs de 2 ore de la un tweet, înseamnă că suntem într-o zonă cât de cât interesantă a pieței, o zonă mai euforică, desigur, și piața performat cât de cât și aici ne referim la Bitcoin în mare parte, altcoinurile încă sunt destul de stagnante. Numai Bitcoin, dacă e să luăm așa, și partea de BM coinuri, acum depinde cum o iei partea de BM coinuri, dar a avut o performanță acolo. Dar a fost foarte, foarte interesant, pe unde mă mai duc, probabil o să mai facem chestii de genul ăsta. Mi-am dat seama că n-am făcut niciuna în Olanda, probabil o să se întâmple undeva în Amsterdam la un moment dat o chestie de genul ăsta, probabil tot așa ad hoc. Bun, dacă sunteți pe chat, lăsați un comentariu. Vedem că s-au dat 20 de ani în membership. Cine a dat aici? Hai să vedem. A dat Patrick Low a dat 20 de ani în membership. Probabil ați lăsat deja comentarii și sunt deja 20 de membri noi aici pe canal. Bun. Am vândut ETH pe ZK Sync for short term. Da, mulți mi-au dat mesajele astea, mulți au făcut asta și în trecut. Nu este prima dată, similar în 2019-2020. Când ETH nu prea performa, mulți schimbau ETH-ul în alte monede, pentru că ETH-ul se lăsa cât de cât așteptat și vreau să speculeze în momentele respective, dar la un moment dat ETH-ul a început să performeze și apoi n-a mai performat celelalte. Nu cred că va fi diferit nici de data asta, cred că în momentul când ETH va performa, celelalte nu prea vor
ori mai performanți și știm foarte bine că trendurile din cripto țin o perioadă, ok? Deci țin o perioadă. Ai văzut Solana performată, a spart zona de 25, 30, 50, s-a dus, multă lume cea gata, se termină acum imediat trendul cu Solana, nu, ține un an de zile, la fel și ETH neperformer a ținut o lungă perioadă, adică dacă ai un trend pe cripto, el îți ține. De asta mulți mă întreabă, bă, să vând SUI, să vând, nu știu, să vând SUI, să mut în ETH, să vând ETH, să mut în SUI sau chestii de genul ăsta. Nu prea sunt recomandate chestii de genul ăsta, deoarece în momentul când piața vede ceva și se duce acolo pe toată piața, se duce pe chestia respectivă, atunci mai repede ești spre un final decât spre un început și atunci trendul se poate schimba, ok, destul de rapid. De asta nu e indicat să vinzi tot ce ai ca să te muți dintr-una într-alta. Astea sunt greșeli destul de mari, să zicem așa, și mulți plâng după ele. Desigur, sunt și unii care le-au reușit și zic, uite mă, mi-a reușit, ce bine am făcut. Da, posibil să-ți reușească, adică nu e imposibil, probabilitatea poate să fie și pentru tine dacă e la un moment dat. Dar din nou, psihologic, piața te faci greșeli de genul ăsta la un final de trend. Bun. Uite, schimbăm SUI în TIA. Nu se schimbă de obicei tot la o monedă câștigătoare spre o monedă mai pierzătoare sau stagnantă, ok? Puteai să zici asta de la Solana, ai făcut 50, mă mutăm în ETH și uite ce s-a întâmplat, Solana s-a dus la 240, pe ETH și n-a făcut absolut nimic. Deci nu e chiar așa, lăsați comentarii rapid pe chat, AI Music a 50 de ani membership, băgați aici puternic, o să vă arăt și vouă imediat chat-ul. Aveți puțină răbdare aici. Imediat ne uităm. Bun. Ia să vedem. Rupe chat-ul în două. Deci, în general, monedele care performează bine vor continua să performeze bine o perioadă. Monedele care performează slab vor continua să performeze slab o perioadă, ok? Acum, dacă tu ai ETH și vrei să speculezi în altceva, nu e exclus să faci o mutare, dar să vinzi tot ETH-ul ca să muți în altceva, nu mi se pare relevant. Acum, mulți ar zice, sunt break-even pe Ripple, pe Cardano, pe toate astea care vă ziceam că o să se întâmplă dacă mai țineți minte. Mă ziceam, mai crește vreodată XRP, mai crește vreodată Cardano și am zis, da, o să vă dea șansa să ieșiți din astea foarte, foarte bine. Și momentan pare că șansa aia a venit. Acum, mulți zic să termină să duce mai sus. De obicei, pump-urile astea nu se termină imediat, ele continuă. Dacă aveți pump pe Cardano și pe Ripple, înseamnă că ceva se întâmplă acolo și probabil va continua o perioadă acel pump. Adică nu e imediat, știi? Adică nu e la prima chestie. Dacă tu ești foarte expus pe Ripple, Cardano, toate vechiturile astea din trecut, poți să reduci din poziție, dar nu ar fi indicat să reduci tot din poziție, adică să pe urmă, când Cardano face 5x, să zici, am vândut tot. Mai las acolo o mică parte din asta. Bun, hai să vedem aici pe comentarii. Rupe comentariile în două, rupeți comentariile în două aici. Bun. Hai să vedem, încă să dau membership-uri din câte vedem. Bun, dacă ETH începe să performeze, pot crește și Layer 2-urile. Da, corect. Corect. A mai fost pump pe XRP și ADA și după s-a oprit. Da, corect, au mai fost în trecut pump-uri de genul ăsta, dar de multe ori continuă trendurile, adică continuă o perioadă, nu imediat se stinge treaba, chiar dacă vine o corecție. Bun, multe lucruri arată cât de cât interesant pentru luna decembrie, nu momentan. Bro, azi am intrat în SNPAD, zice cineva aici, te-ai interesat de el, zice detalii sportive. Da, m-am interesat de SNPAD și imediat o să discutăm despre el. Sincer, am fost surprins de ce am găsit în proiect, adică nu mă așteptam să fie chiar atât de interesant. O să discutăm un pic mai târziu despre SNPAD, doar ce mulți ați dat foarte, foarte multe comentarii cu el și pare foarte, foarte interesant acest proiect. Bun, Daniel, mersi pentru 9.9 aici, Turbo Orange zice Diusi, Bobor crește, GLD scade. Da, Bobor e pe turnanta aia de meme coinuri, cam pe acolo și mulți ar aștepta o listare, să zicem așa, pe Binance, nu? Cam aia ar fi pentru Bobor. Să vină Balabun cu discuții pe live despre viață. Sunt top. Macla, Daniel, mulțumesc pentru tot. Rare și Andrei, Macla, fac live-urile astea cu foarte, foarte, foarte mare plăcere, ok? Foarte plăcere. Mare plăcere. Plăcerea de UST.D, că este la un suport major. Bun, SNPAD-ul este mișto rău, da, îmi place. Adică am fost surprins plăcut. Asta vreau să zic în ceea ce privește SNPAD. Din ce am analizat tot proiectul. Bun. Am luat SNPAD la 003, pare un preț
preț decent. E interesant că nu e listat pe niciun exchange, să zicem așa, mare. Asta ar putea să-i dea o posibilitate de creștere, plus că e doar pe DEX-uri acolo. Adică ar putea face parte SNP dintr-un portofoliu, să zicem așa, extins de risc. Cam asta l-aș vedea și desigur când urcă și face lucrurile pe care vrea să le facă, ar putea fi inclus și în alte zone. Dar discutăm un pic mai târziu, acum suntem în partea de intro. Când ziceam de Bobber la 1 făceam un plan de acumulare, acum toți vor Bobber când deja pe alții este 4x. Da, trebuie să intri înainte de zona asta de pump. Notcoin încă zona de reacumulare, are mulți selleri, asta e destul de clar. De usual, ce zici? Usual s-a listat în pre-market și a avut un dump în mod normal, deoarece ai foarte, foarte mult din partea de airdrop. Oricum, airdrop-ul încă nu cred că s-a activat, de asta cred că ai văzut când se listează în pre-market prima dată, apoi când se listează pe spot au din nou pumpuri, ok? Probabil se va întâmpla la fel și aici. Vezi când se listează pe spot, deoarece înainte cu câteva ore sau înainte cu o zi, înainte de listarea de spot, vine pumpul. Bun. SNP a făcut parteneriat cu Ministerul Digitalizării. Da, mișto. Se mișcă bine, ți-am zis, pentru mine SNP a trecut pe sub radar, adică nu l-am observat atât de mult. Bine, nici ei n-au fost foarte, să zicem așa, in your face. Bun, am primit membru și nici nu eram pe live, zice Gabi Alexandru. Păi a intrat, asta e chestia, a intrat. Bun, știți că în România s-a aprobat legea fără taxe pe cripto până în 31 iulie 2025. Da, am văzut că s-a aprobat. Acum, de la aprobare la promulgare mai e. Trebuie promulgat, cred că în monitorii oficiali și trebuie să vină Iohannis, care este președintele, desigur, al României, și o să intrăm și în partea politică, că nu putem să nu intrăm în partea politică, având în vedere că vin alegerile și am văzut niște chestii interesante, că nimic nu s-a schimbat, de fapt, dacă știți ce zic. Dar da, am văzut chestia cu taxele. Momentan încă n-a pus ștampila Iohannis să zică că da, dar cel mai probabil se va aproba. Acum, desigur, sunt unii care zic că e de bine, sunt unii care zic că este o capcană, că nu este o capcană, că e făcută pentru că unii să spele bani, cum zic unii analiști care plâng de fiecare dată când se întâmplă ceva bine pe cripto, ei plâng, adică de ce pe cripto? Plâng, știți care sunt analiștii ăia care plâng de fiecare dată când se întâmplă lucruri bune pentru criptomonede. Ok, dar lucrurile rămâne de văzut dacă se aprobă. Asta e foarte, foarte important. Vreau să vedem dacă se aprobă sau nu și apoi vedem. Interesant dacă și băncile vor fi cumva înștiințate de treaba asta, deoarece multe bănci din România, ce să vezi, șoc, îți închid conturile. Mi s-a întâmplat și mie și unor prieteni și la mai multe persoane, chiar și cu sume nu prea mari. Adică dacă vrea banca respectivă să zică ok, tu nu tranzacționezi criptomonede, îți închide contul și pentru $100, nu trebuie să fie 5.000, 3.000, 10.000, 100.000 și tot așa. Acum, la tranzacțiile mai mari de 10.000, îți dai seama că ești red flag oricum, orice ai tranzacționat. Deci dacă tranzacționezi mai mult de 10.000, ești pe secțiunea de red flag și acolo o să-ți vină să spună întrebarea asta e clar. Deci, o chestie ar fi să nu tranzacționezi peste $10.000. Ok? Asta una. A doua, să sunați înainte la bancă să întrebați dacă se poate așa ceva, deoarece multe dintre ele, vreo 90% nu vor. Acum, vine mica, vine astea, poate se schimbă și chestiile la bănci, nu? Și băncile nu vor mai zice, bă, nu tranzacționezi criptomonede că-s nasoale, ok? Deci asta e chestia, ai zero taxe, dar cum retragi banii? Și când retragi banii, România are chestia respectivă pe care voi probabil o uitați. Dacă nu poți să spui de unde vin banii respectivi, și aici rămâne la latitudinea statului să zică dacă tu poți să zici de unde vin banii aia sau nu, adică tu poți să zici. Am farmat un airdrop, mi-a dat cineva donație, $3.000, $5.000, $7.000, $10.000 donații. Și dacă ei zice, îmi pare rău, nu puteți spune de unde. Adică asta nu este un motiv foarte, foarte bun. Ai legea cu 70% taxare. Adică de la 0% taxe, din alea 0% taxe, desigur se plătește CASS, asta ca să știți, în continuare. Adică alea nu se exclude, ok? CASS-ul rămâne, ok? Ca să fie destul de clar aici. Dar dacă ei zic, ok, ai farmat nu știu ce airdrop, ai primit nu știu din ce parte ai primit și ei zic, bă, nu puteți să dovediți, atunci ce se întâmplă cu banii tăi? Ți taxezi 70% statul? Asta e o întrebare, știi? Adică sunt multe chestii acolo care momentan încă nu sunt puse la punct. Știi? Are fiscul din România, are capabilitatea să știe ce înseamnă un airdrop, toate astea, din punctul meu de vedere, nu. Adică m-am lovit de multe chestii până în România, credeți-mă că nu e. Adică eu sper totuși să ajungă la zona aia și să vină să-și facă un research un pic mai
mai mare, la un moment dat nu e. Deci asta e, ai riscul ăsta pe care nu-l știi, când retragi banii, banca să zică, pa, la revedere, ți închidem conturile, ai plecat. Erau și mulți care ziceau, desigur, păi nu pot să-mi închidă banca contul deoarece am credit la ei, dacă mi închide banca, pa, la revedere. Ăla i-a dat șah. Adică dacă mie mi închideți contul, papa, nu vă mai plătesc creditul, știi? E și asta o chestie. Acum, fiecare face ce vrea, dar trebuie întâi să se intereseze. Adică dacă retragi banii, trebuie să te interesezi dacă ceva se va întâmpla, știi? Adică când îi retragi. De exemplu, pe Binance dacă își cere în 5 ani. De exemplu, eu am depus acum 6 ani. Ok, am depus acum 6 ani 10.000 de euro, ok? Bun. N-am nici la bancă care are 2 ani, 3 ani, nici la Binance, nici la nimic, adică la niciun exchange. De unde dovedesc eu? Cum dovedesc eu în momentul ăla, știi? Zic, bă, eu i-am depus, uite aici, dar nu-mi dau ăștia tranzacțiile, de unde să pot? Adică, dacă ai 100.000 de tranzacții pe airdrop-uri, cum le dovedești pe alea, știi? Adică sunt chestii acolo. Acum, pentru oamenii normali, simpli ar fi decent. Bagă 10.000 de euro în Bitcoin, fac 100.000, dacă bagă într-o singură parte, bagă din 10.000 100.000, bagă din 10.000 fac 200.000, scot, arată tranzacția respectivă, sunt taxați 0, au taxa doar respectivă pe 190.000 pe CASS-ul respectiv, care nu mai țin minte peste ce sumă e. E bună, aș zice, adică e bună, mai trebuie o chestie de genul ăsta, din punctul meu de vedere ar trebui pușui să o facă pe 5 ani. Adică nu până, ar trebui să o facă pe 5 ani. Pe 5 ani ar trebui făcută asta. Dar de seama că nimeni oricum nu vorbește despre chestiile astea prin România. Nu știu cum au ajuns aici. Ceva e putred clar, deoarece cum au ajuns ei? Cum au ajuns să dea ei taxe zero pe cripto? De unde? Cine a făcut lobby? A făcut cineva lobby? Nu știu. Că n-au venit să zică, bă, am vorbit cu nu prea. M-am uitat la debate-ul prezidențial. Doamne, ajută-mă, te rog, să trec peste momentul ăla. Așa, nici n-am făcut live. Nu știu, vă interesa să facem live, de exemplu, dacă va mai fi un debate între 24 noiembrie și 8 decembrie pentru al doilea tur, vă interesa să facem un live pe debate-ul respectiv? Nu știu dacă pot să le dau, pentru că e posibil, nu știu, Digi și ceilalți să zică nu, doar noi și nu să fie vizibil pentru toată lumea. Ok, 93.694 pentru BTC. V-ar interesa să facem live pe un debate între cei doi care vor rămâne? Acum nu știu, am văzut primul debate, dezamăgitor, desigur, foarte dezamăgitor. Dacă dintre toți ăia de acolo Simion s-a prezentat cel mai bine, ne facem cruce cu 3 mâini și ne luăm de gât și am plecat, nu ne mai interesează țara asta deloc. Adică, deci dintre ăia de acolo care au fost, bă, Simion a fost singurul intact la minte, îți dai seama, Simion, adică, Doamne ferește, îmi vine să rup ceva pe aici, a fost singurul. Ăia doi nu s-au prezentat, Ciucă și cu Ciordacu, scuze, Ciolacu, deci ăia nu s-au prezentat, ok? Deci, na, ce am văzut un Simion care a încercat ceva, am văzut-o pe asta de la USR, am văzut-o pe doamna de la USR pe la Sconi, care am analizat, mă gândeam, zic, bă, dintre toți ăștia dar cum s-a prezentat, nu mi se pare pregătită, adică nu mi se pare pe geopolitică, pe economie, pe asta. Deci n-am, pur și simplu mă duc, fac acolo Gigel Crypto, pun ștampila, aia e, n-am ce să fac, decid alții pentru mine, că asta se va întâmpla de fapt. În momentul când tu nu te duci la vot și votezi pe decid alții pentru tine, nu? Cam asta e situația, dar n-ai pur și simplu, cred că asta au și vrut, bă, să n-ai pur și simplu nimic, adică de votat. Acum, desigur, or să vie mult să zică, da, votăm cu ăla, l-avem pe ăla, ai auzit de nu știu cine, ai auzit de Georgescu, Bulescu, Hulescu, da, i-am analizat pe toți, nici unul, din păcate, adică niciunul, adică niciunul. E grav. Știi cum cred că o să fac? Cred că o să mă uit să văd cine n-are manea. Bă, așa votez. Cine n-are manea, șterg pe aia care au manele. Deci aia care au manele, care și-au făcut manele, șterg de pe listă. Deja ați văzut că au apărut acum cu manele. Nu vă spunem noi cu cine să votați. Da? Uite maneaua asta. Știi? E 15 ani. Acum 15 ani. Că asta mă uitam aici. Acum 15 ani mi-amintește de ceva. Stai 2 secunde să ne uităm aici. Peste 1583 de persoane. Bun. Băsescu la putere. O știți pe asta? O de mulți dintre voi sunteți un pic mai tineri, cu toate că nu cred, uitându-mă la stați. Da. Pe asta o știți, hai Băsescu la putere, deci hai Băsescu la putere,
aici 2000 nu știu, acum 14 ani, deci faceți voi socul, deci acum 14 ani nimic nu s-a schimbat, bă, deci vă imaginați așa ceva, nimic nu s-a schimbat. Cu hai Băsescu la putere, a câștigat Băsescu în portocaliu, ziceai că face pentru Bitcoin, nu pentru PDL sau în ce naiba era el atunci. Acum, dacă mergem la mine pe Twitter să vedeți ce manele au apărut. Ia să ne uităm aici. Deci pe ăștia îi ștergem. Deci pe ăștia, pe ăștia a făcut maneaua, gata. S-au șters. Nu că am ceva împotriva genului muzical manele. Doamne ferește, puteam să facă orice gen. Dacă era pop, mop, drop, nu mă interesa, știi? Adică orice ca să prostească populația să-i voteze e vomitător, ok? N-am nimic cu genul muzical manele asta ca să înțeleagă, ok? Bun. Acum, hai să ne uităm aici. Deci asta cu Băsescu aici, care a fost între privele, să zicem așa, a mai făcut și Guța, a mai făcut și ăsta Salam, a mai făcut Salam și cu Guță s-au tot mutat. Au făcut pentru PSD, au făcut pentru PDL, au făcut pentru PNL. Cine a dat parnosul, știi? Adică cine a dat parnosul, acolo s-a întâmplat. Dacă ne uităm aici, uite, Dani Mocanu a făcut despre generalul Nicolae Ciucă, deci generalul tata, adică generalul generalilor, din general, ok? Deci generalul Nicolae Ciucă și desigur Țancă a făcut despre Simion. Desigur, aici Simion, un președinte model. Bă, dar altceva nu puteau să găsească, nu știu. Ăsta a zice așa, bă, cum fac să pierd alegerile? Păi face Dani Mocanu o melodie. Păi hai să pierdem alegerile, că oricum eu vreau să mă dau pe cealaltă parte dacă înțeleg. Eu vreau să fac blatul. Cum să fac ca să fac blatul? Cum să fac ca să fac blatul? Păi fac o manea de asta și toată lumea îmi dă hate, ok? Aici. Cu toate că, părerile sunt împărțite. Acum, la Simion, eu zic că nu avea nevoie. Adică, ce asta? Ce e asta? Adică, ce e asta? Cred că acum ai scad șansele să intri în turul 2, care el a strânsă legătura acum, din ce zic sondajele, nu știm dacă e exact, e între Simion și Lasconi, ar fi legătura acolo. Joana nu știu, nu cred că are, pentru că îl știm foarte bine pe Ciolacu, scuzați-mă, că va intra în turul 2 și acum vedem cu cine, ok? Deci, vine Simion, zici că nu o să intre. Asta o să întoarcă ca România în trecut versus Germania. Nu știu, ceva de genul ăsta. Deci, ne-am întors aici. Ne-am întors, nici să mai vede. Nu știu, la un moment dat camera asta se negrește. Cred că și ea nu mai suportă când aude de alegeri. Deci, cred că când aude de candidații ăștia, Doamne, zi, ia-o pe asta, cu cine votezi? Adică cu cine votezi în România? Nu că eu nu vreau să vă influențez. Fiecare își face research-ul și votează. Nu o să vă zic eu votați cu Xilescu. Votați, că vă vă anulați votul. Că nu, că votați cu ăla, cu ăla. Bă, votați. Nu o să vă zic eu votați cu nu știu cine, votați cu nu știu cine. Dar e grav, adică e gravă. Dar eu așa fac. Pe ăștia văd pe ăsta are melodie, ăsta are melodie, asta melodie, gata. L-am tăiat pe ăsta, l-am tăiat pe ăsta. Că nu vrem să mai prostim poporul cu televizorul. Că a venit Băsescu la putere și a scăpat Băsescu, am făcut de adres. Îți dai seama, bă, deci noi suntem o nație. Deci, uite de aici, noi suntem o nație care noi acum zicem de Băsescu că a fost un președinte bun. Deci, numai la asta. Deci, gândiți-vă la asta. Noi suntem o nație care acum, după ce Băsescu a plecat de 10 ani și ceva de atunci, noi zicem de el că a fost un președinte bun. Îți dai seama ce a venit după el. Nu numai asta, noi zicem că tovarășul Nicolae Ceaușescu a fost de fapt un lider al acestei țări. Deci, îți dai seama unde am ajuns. Noi ca nație românească, bă, n-avem. Ar trebui să fie pe buletinul de vot alții, tată. Alții. Ăștia nu-i vrem. Nu știu de unde i-ați băgat, de unde i-ați ales, de unde i-au luat serviciile, nu le-au luat. Bă, nu știu de unde i-ați luat. Dar alții. Pe ăștia nu mă interesează. Adică alții n-aveți? Dom'le, alții n-aveți? Scoateți alții, că sigur aveți alții. Pe ăștia ce facem aici? Îi punem ca să iasă cine trebuie? Ce facem aici? Bun, votez duminică? Da, o să votez duminică, ok? O să votez duminică și vă invit și pe voi. Nu contează. Bă, nu contează ce votați, cum votați, ce puneți, scrieți, Gigel Crypto, Daniel Niță, numele vostru, pe ăștia. Votați deoarece e un semnal acolo. E un semnal, dacă se strâng foarte, foarte multe voturi pentru nimeni, ar fi un semnal de trezire. Că nu vrem asta, adică nu vrem.
Bun, mai departe, Hai Băsescu, exact, Hai Băsescu la putere. Ce a făcut? N-a făcut nimic. Mulți zic, cel mai patriot, a vândut țara la fel ca toți ceilalți. Ăsta e adevărul adevărat. Că a dat bine pe sticlă, asta e o altă discuție, dar n-a făcut nimic. Adică el a avut o mare șansă, eu am mai explicat, Băsescu a avut cea mai mare șansă să schimbe ceva real în țara și n-a făcut nimic. Iohannis, absolut nimic, adică nimic. Acum, noi punem foarte mare preț pe președintele România, care nu ar trebui să aibă prea multe chestii de făcut, dar în România ai președinte de cel mai multe ori jucător. În ce înseamnă președinte jucător? Că ăsta implică, că are, până servicii, până alea, să implică, n-aia, dar el nu prea are mare lucru dacă e să o iei constituțional pentru președinte. Acum am înțeles că între tururile astea două există și parlamentarele, deci le-au băgat așa hoțește peste noapte imediat sau cum au făcut? În decembrie cred că am înțeles, pe 1 sau ceva de genul ăsta, deci le-au băgat între, când oamenii sunt plecați, când nu interesează pe nimeni, când aia, hai să o băgăm și atunci. Păi ce facem? A? Ce facem? Bun, mai departe, trebuie să vezi fiecare candidat ce supply are, câte visiuri sunt băgate, să nu dea dam. Băi, eu n-am, eu i-aș lua pe toți la puricat, niciunul nu este, să zicem așa, unii au istoric cu Rusia, unii au istoric cu altceva, unii nu-s bine pregătiți, că asta a fost, băi, eu dacă eram la Sconi și mă prezentam cum am prezentat la debate-ul respectiv, i-aș fi dat afară pe toți consilieri, bă, și eu dacă eram consilier, tot să prezentam mai bine, adică, bă, e incredibil, adică mi se pare incredibil la nivelul cum nu te poți pregăti pentru un debate de genul ăla, nu e să-și că l-ai în față pe, nu știu, Churchill, îl ai în față pe, nu știu, bă, l-ai în față pe Simion, îl ai în față, nu știu, pe ăla, pe Kelemen, Hunor, și a venit și ăsta, care era, cum zice mă, de la PNL sau tot așa, un nume, cam a mai fost aici, a renunțat în favoarea ei, în favoarea lui Lasconi, chestii de genul ăsta, nu știu. De Șoșoacă ce părere ai? Păi Șoșoacă s-a dus și a biruit, a dat cu mir până Parlamentul European. Deci, ce părere să ai? Un om întreg la cap, ce părere ar putea să aibă despre Șoșoacă? Decât la nivel de circ. Altceva ce poți părere să mai ai? Băi, să faci meme-uri cu Șoșoacă, să râși de Șoșoacă, e ok, dar mai sus de atât, ce ai putea face cu Șoșoacă? Adică ce ai putea să duci să-și dă cu mir? Au cântat ăia Învierea, nu știu, că o găsim pe aici, au cântat Învierea la Parlamentul European acum. Deci Învierea lui Iisus Hristos a fost undeva, a fost de Paști, da? Și au cântat acum în Parlamentul European. Deci ce părere să-ți mai faci? Adică, na. Mai departe, bun, spune ceva de TIA încă în regiunea de acumulare, ai TIA, ai ETH în regiunea de acumulare, ai TIA în regiunea de acumulare, asta ca și încă câteva și imediat discutăm. Bun, Orban, da, exact, Orban și mai era Kelemen Hunor, nu? Parcă Kelemen, care e istoric și antic în politică, care, știe anumite chestii, să zicem așa, nu e slab pregătit. Bun, se mută pe în ETH și crezi că în momentul bun, mersi mult Daniel, istoric așa ar trebui să fie, acum cât durează rămâne de văzut, cât ar putea dura tranziția, până când vomită ultimii pe tastatură că ETH nu performează, probabil atunci. Bun, 32.000 de sticle de Paul Roger a băut. Bun, mai departe, Terheș nu mi se pare. Adică nu, eu am analizat pe toți. Bă, nu mi se pare să ai pe cineva bun, adică cineva bun să merite. Bun, mai departe, ne pune să învățăm maghiară. Orban, nu cred. Sau Daniel, care crezi că e prețul de cumpărare pentru usual? Nu m-aș băga să cumpăr aceste monede listate imediat, eu personal. De retragere în Revolut, ce părere ai? ING m-a amenințat că îmi închid contul dacă nu duc tranzacții, cred că chiar și făcute prin alte bănci. Ia auzi, mă, deci ING-ul a venit să amenințe oameni, mă, că le închide conturile. Ia auzi tu. Deci ING-ul, cineva zice pe cea, acum nu știu dacă e adevărat sau nu. Doamne ferește, nu știu, posibil să fie, posibil să nu fie. Abar n-am, dar ci că ING-ul amenință. Păi cum să ameninți, mă, tu, un client al tău, că nu poți să tranzacționezi ce vrea el? Păi în secunda, doi îmi luau în tălpășița, ziceam, da? Bine, mă, pa, la revedere, tată, că mă duc în altă parte unde lumea mă primește, știi? La fel cum am făcut când m-am dus în România și aveam o cafea la mine. Nu m-au lăsat să intru
într-un magazin, că aveam o cafea cu capac, adică nu țineți cont că era așa și o aruncam peste tot, a zis ne pare rău, nu puteți intra cu capac, cu cafea cu capac la noi în magazin și am zis da, nu ce fel de problemă, mă duc la vecini și o să cumpăr de acolo ce vreau să cumpăr și chiar am cumpărat o sumă destul de importantă, nu e ce fel de problemă, la fel și tu. Bă, te amenință băieții, păi cum te amenință pe banii tăi? Deci ăia au ajuns să te amenințe pe banii tăi. De ce avem nevoie de Bitcoin, domnule? De ce n-are nicio valoare? Păi te amenință cineva pe Bitcoin. Vine cineva și zice, dacă faci tranzacția aia, pof, te-am mars, pof, ți-am luat banii pe care i-ai strâns, pam, te-am nenorocit. Păi ce facem aici? Amenințăm clienții? A? Păi ia mă clienții să nu mai fie clienți atunci dacă amenințăm clienții. Du-te, tată, la altă bancă, ok? Bun, salutare, ați vorbit de Revolut, că nu mai acceptă Binance contul de pe Revolut. Nu știu, n-am văzut dacă mai acceptă, dar ăsta Revolut se schimbă și el într-o bancă pe teritoriul românesc, deoarece o să-și iei bani de România, deci, na. Acum fiecare își face treaba. Bun, mulți ar că te duci în Dubai să scoți banii pe criptomonede. Dacă nu ești acolo de 6 luni, nu poți în mare parte să faci mare lucru nici în Dubai. Trebuie să stai. În Cipru, Dubai poți, tu stai 6 luni, Germania, dacă vrei, sau în alte zone, au devenit un pic mai ok. Chiar și Olanda, foarte ok în momentul de față pe cripto. Foarte ok. Numai la noi, a ajuns telefonul prea târziu la noi, știi? Încă n-a ajuns. A ajuns doar la guvern, bă, taxe zero, că dacă nu vă ia... Vreau să plângă la cum îl cheamă, mă? Iancu de Hunedoara, vreau să plângă Iancu de Hunedoara. 0% taxe pe cripto. Bun, mai departe. Și eu am avut ceva probleme cu o bancă, cu leu, exact. Deci da. Sau Daniel consider că este o idee greșită să schimbăm din Bitcoin în ETH începând de astăzi. Nu mi se pare o idee greșită, dar nu tot. Adică nu poți să bagi tot în ETH, să faci flip-ul, să zici gata, acum așteptăm să vină mania, că posibil să nu vină. Adică să nu vină creșterea respectivă, dar discutăm imediat și despre paritatea respectivă, care da, e bătută de soartă și de obicei la un an distanță de la halving, un pic peste, odată ce Bitcoin face all-time high, performează și ETH. Bun, vorbiți degeaba, Revolut merge perfect, zice aici. Da, n-am avut probleme cu Revolut, eu personal. Cu Revolut nu, n-am avut probleme. Vedem acum când vine pe partea de IBAN pe RO, dacă vor fi ceva probleme. Până acum n-am avut neapărat, dar știu că pe unii au avut, depinde foarte mult. Raiffeisen am făcut retragere fără probleme. Uite, unii fac fără probleme, unii nu știu cum, nu știu ce au ei acolo, nu știu. Am discutat prin call center de 10 ori, am fost și în office, răspunsul a fost că rămân în analiză și dacă nu, e posibil să fie blocat contul. Am deschis deja conturi la alte bănci. Exact. Dacă nu te primesc ea, pleci la ei, nici fel de problemă. Bun, dar ar trebui, vezi? Bă, până eu nu cred pe asta cu băncile din România că sunt pro-cripto, adică au fost foarte vehement, inclusiv BNR-ul a fost foarte vehement, inclusiv șeful la BNR a fost foarte vehement. Încă nu le cred. Până când nu vine o bancă la mine să zică nu vrei să ne promovezi pentru tranzacții de cripto, până când nu vine, eu nu cred. Adică, nu cred că există cineva din bănci să zică da, mă, acceptăm fără niciun fel de problemă criptomonede. Bun, Revolut și-a deschis app de trading de se bagă tare și pe asta cum să aibă probleme. Nu știu, n-am văzut momentan ceva probleme aici. Bun, eu am plătit rata la BRD cu cripto și m-au sunat dacă vreau împrumut mai mult, că nu am probleme. Deci ăsta este life hack-ul. Dacă vreți să dați share la o bancă, faceți un împrumut înainte, ok? Și pe urmă retrageți toate criptomonedele pe care le aveți. Ce poate să vă fac? Ce poate să vă fac? Ziceți, bă, n-am bani să plătesc creditul. Îmi închideți contul? Adică pare un life hack. Glumesc, desigur, este un pamflet. Nu faceți așa ceva. Bun, când crezi că se va termina războiul? Sperăm înainte să vină Trump, dar pare că nu. Pare că momentan ai o escaladare a situației între Rusia și Ucraina. Vedem acum cum se desfășoară. Ar trebui oprit, deoarece dacă se întâmplă mai departe probleme, nu va suferi SUA, nu va suferi Germania, nu vor suferi atât de mult decât România va suferi și cu Polonia. Asta trebuie să înțelegeți. Bă, cine suferă în toată treaba asta? Suferă SUA? Nu-i doare la bască. Suferă Franța, Germania? Băi, doare la bască. Suferă România, suferă Polonia, suferă asta de aici. Că astea vor fi zidul. Adică ăștia sunt soldăței. În caz că se întâmplă ceva aici, noi, ne bagă pe noi la înaintare, știi? Pe partea respectivă. Și ai vrea să-ți dai copilul la război? Ai vrea pentru un război inutil, a zice din punctul meu de vedere, ai vrea? Ai vrea în secolul ăsta să zică România, gata mă, de mâine toată lumea merge la război, avem nevoie de nu știu câți soldați și tot așa.
Unde? Adică unde? Nu vrem să ajungem acolo, vrem ca lucrurile să se calmeze naiba odată, să facă ăștia o înțelegere, că cred că asta se întâmplă de fapt. Fiecare vrea să-și facă o înțelegere pe un picior mai mare. De asta și Ucraina a început să atace, de asta și Franța a dat arme, și UK a dat arme celor din Ucraina și SUA la fel, ca să aibă ce negocia când vine Trump. Adică să zică, bă, avem și noi aici ceva de zis, să zică Ucraina. Nu puteți să ne luați jumătate de țară, știi? Bă, luăm teritoriile astea, 2, 3 și tot așa. Să fie pe picior de negociere diferit de cum ar fi momentan. Bun, eu scot direct de la bancomate din cazinouri în Italia și nu am avut probleme. Da, depinde și ce sume scoți de la bancomatele respective. Iancu mi-a blocat contul când i-am adresat niște întrebări bine formulate legate de acest spațiu cripto. Păi îți dai seama, păi când le vede acum, când intră și el pe Facebook, nu poate să-l lase lumea în pace, bă, toată lumea pe cripto. Lăsați-l mă în pace, că oricum la debate nu vine niciodată. Adică el se duce și vorbește singur. Adică se duce pe la posturile la televiziune și vorbește singur, știi? Adică în loc să vină, să se coboare, Iancu să se coboare de Hunedoara și să se coboare aici între muritorii de rând și să explice muritorilor de rând aici, nu lor de la TV, că îmi dau 2 lei pe ce zic el acolo, deoarece el zice băgați în bonds, 5% în bonds, luați bani. Păi dacă unul are 100 de lei, ce să facă cu 5% în bonds? Adică, na, ce zice, să uite la Iancu și zice, da, și are dreptate. Păi dacă are 100 de lei, ce să faci cu bonds, știi? Coboară-te, tată, un pic mai jos aici, în zona asta, să zicem, mai de online, că online-ul tot pe care îl face pe Facebook e nimica toată, la TV e nimica toată. Coboară-te aici între muritorii de rând și încearcă de aici să explice anumite lucruri, dacă vrei să le explici real, dar nu vine nimeni, adică aici nu vrea nimeni să vină. Bun. Bun. Mai departe. Bun, să trecem la analize. Vreau să cumpăr 15 gold, 50 dot sei. Vezi că ți-a răspuns domnul Fire. Atent că ei bătaie, zice Andrei recenzi. Adică, nu știu, nu am văzut că a răspuns nimic. Dacă a răspuns din nou, lucrurile vor fi civilizate. În orice caz, și el, și Iancu, și oricine care vrea, oricând îmi trimit mesaj și intră live, adică aici, lângă mine. Bam. Apare aici și discutăm despre orice, adică poate să spună orice opinie vrea, nu ia nimeni nimic la și toate ele. Nu, discuții civilizate, dar nu vrea nimeni. Nu vrea nimeni discuții civilizate, toți sunt doar pe hai să râdem, hai să facem, hai să arătăm cu degetul, hai că aia, hai că știm noi, hai că nu știu ce. Hai la niște debate-uri ca lumea, făcute ca lumea. Dacă oricine, oricând, oriunde, sau Daniel, ne-am întâlnit în Londra, dar am fost cam pe fugă și din păcate nu prea am apucat să vorbim. Te felicit și pentru ceea ce faci pentru comunitate, te mai aștept, mersi, apreciez George că ai venit atât de rapid în UK. Da, nu știu dacă a răspuns, n-am văzut să răspundă Silviu. Din nou, Silviu, ești oricând invitat pe acest canal. Intri când vrei pe orice live, dai mesaj și intri. La fel și domnul Iancu, același lucru. Adică suntem aici să discutăm. Dacă vor să se coboare la nivelul nostru de jos, de aici, din Mocirlă, probabil așa consideră, sunt foarte, foarte bine, îi primim foarte, foarte bine în Mocirlă. Bun, mai departe. Cum crezi că se va performa Floki având în vedere listarea de mâine de pe Coinbase și că va fi listat jocul Valhalla? Păi, by the rumor sell the news, suntem aici de ceva timp, ok? Suntem aici de ceva timp. Bun, ce super chat-uri au mai fost aici? Imediat ne uităm. Bun. Ok, despre SNP Network. Ok, imediat. M-am uitat la SNP SNP Network, cum vrei să-i zici aici. M-am uitat la ei și am analizat din perspectiva mea ce se întâmplă cu acest proiect care a trecut, să zicem așa, pe sub radar. Ce-mi place la el e faptul că au partea asta de reclame descentralizate. Adică din ce am înțeles eu, au vreo 3000 de mineri care pot să spună reclame într-o aplicație descentralizată. Adică tu te uiți la televizor la un match și, să zicem așa, intri în aplicația respectivă care e în Google și în toate platformele respective, probabil va fi pusă și pe telefon și pe televizor, asta vreau să zic, intri în aplicația respectivă, tu te uiți pe ProTV și ea merge în background. În momentul când îți pune o reclamă aplicația respectivă, on top, adică peste ce vezi tu la televizor, fie că e match, fie că altceva, tu faci bani, adică tu faci monedele respective SNP Network, ceea ce mi se pare foarte, foarte tare. De ce? De exemplu, cineva care ar vrea să facă publicitate
publicitate la TV din online, adică tu vrei să pui publicitate cum o pui pe YouTube, bă, nu poți să o pui pe televizor, trebuie să te duci la ăla să-i zici, hai să facem, hai să-mi pui publicitatea, plătești foarte, foarte mulți bani, nu poți. Așa, printr-o aplicație de genul ăsta, ai putea să faci chestia asta și asta îmi place, că este disruptiv în primul rând, asta e foarte, foarte interesant, deoarece îți dai seama că nu cred că o să le convină celorlalte posturi de televiziune și toate cele că această aplicație face disruption, că asta face, adică cumva perturbă toată chestia lor pe care o fac ei acolo de reclame de alea old school, nu? Că asta fac ei, reclame de alea old school, îți bagă farmacia inimii, balena sau ceva de genul ăsta, ok? Deci asta face și asta îmi place. Mai e faptul că s-a listat și tot tokenul este în piață, ceea ce este bine și e doar pe DEX momentan. Adică n-au plătit BIR la aceste exchange-uri care, știi cum e, când listezi o monedă pe exchange-urile alea își cer BIR. Înseamnă că, poate unii dintre voi nu știți, dar dacă vrei să te listezi pe Binance poți să-și ceară până la 50% supply și bani, dacă te listezi pe KuCoin la fel și pe altele, plus că ți iau monedă. Atunci îți iau moneda respectivă, că asta multe proiecte, să zicem așa, intră într-o greșeală. Când îți iau moneda respectivă, ei pot să-ți manipuleze prețul. Fie că vorbim de Binance, KuCoin, toate celelalte. Se manipulează foarte, foarte ușor prețul, deoarece poate să-ți vândă și să shorteze dacă ai și futures. Poate să-ți vândă să când vor ei. Adică ei pot schimba trendul în momentul când vor ei pe monedele respective, dacă au suficient supply. Asta e destul de clar. Deci asta îmi place, plus am văzut că au parteneriate acum aici, mă uitasem azi la ei pe Twitter, vreau să-mi ceva și la Andrei Brătucu aici. La SNP Network, o să le dau și follow aici, văzusem asta care îmi place. We are proud to have signed a collaboration agreement with the government of Romania. Știu că aveau și cu Politehnică aici, through the Ministry of Research, Innovation and Digitalization aici. Foarte tare. Asta una, plus că acest parteneriat în mare parte o să se întâmple așa. Adică tu o să te uiți la televizor, o să dai drumul la aplicația respectivă, ok, descentralizată și apoi dacă cumva se întâmplă ceva, nu o să primești pe telefon, alertele respective de la RO Alert, o să le primești și în aplicația respectivă, ceea ce mi se pare bine, adică mi se pare bun, ce să zicem așa ar trebui lucrat, ar fi foarte, foarte mult la partea de a fi mai vizibili, deoarece nu mi se pare încă vizibilitatea de care ar avea nevoie un proiect de genul ăsta, care au și ceva și cu Google, adică parteneriat aici, ceea ce din nou mi se pare că ar trebui mult mai mult aici pe partea asta. Deci îmi place. Acum la token, dacă e să ne uităm la token, ar putea fi pus într-un portofoliu de risc dacă ne uităm aici. Știu că am mai avut întrebări, N întrebări despre... Eu vă zic, adică research-ul pe care l-am făcut eu. Imediat. Aici. Bun, SNPAD și ar trebui un exchange, neapărat la un moment dat, un exchange centralizat, adică n-ai cum fără un exchange centralizat. Aici putem să vedem, ăsta este token, nu a plecat foarte, foarte bine, toți tokenii sunt în circulație în momentul de față, n-ai blocați token, ceea ce e destul de bine și așa ar trebui să plece fiecare proiect de cripto cu toți tokenii, adică să nu mai ai, vine VC-ul, dădam pe tine, vine ăla, dădam pe tine. Dacă ne uităm aici unde se tranzacționează, e pe Uniswap, sunt pe DEX-uri momentan, dacă poți să observi aici, ai nevoie de mai mult volum. Volumele astea, îți dai seama, nu pot veni așa deodată, ele trebuie făcute și pe DEX-uri, desigur, și am zis că asta e partea bună, ok? Partea mai, să zicem așa, ciudată e că dacă nu ai și un check, e foarte, foarte greu să urci volumele foarte, foarte mult. Poate e bine pe un proiect mic. Proiectele mici așa ar trebui să plece, ok? Deci dacă vreți să vă gândiți să faceți un proiect mai mic, uitați să vă listați pe KuCoin, pe Gate, pe toate astea. Bă, începeți din descentralizare, începeți din DEX-uri. Asta e cea mai bună chestie pe care puteți să o faceți. Și apoi dacă proiectul vostru prinde, listați-l pe altceva. Nu mai începeți direct. Dați la KuCoin 30% din supply, la Binance 50% din supply și pe urmă te gândești, bă, de ce nu performează proiectul? Păi, de asta nu performează, pentru că ei au foarte, foarte mult token care poate să facă ce vor cu tokenul respectiv, ok? Bun, deci da, bine, în sfârșit am avut timp să mă uit și o să mai mă uit și pe alte proiecte, dar în general timpul e destul de limitat aici. Voi ce părere aveți de SNPAD? Adică care e părerea voastră personală? Interesant SNP-ul, da, interesant, pare să zicem așa într-o fază incipientă. Ce mai mi-a atras atenția citind mai multe despre SNPAD e faptul că dacă ei vor face revenue, adică dacă va veni cineva care va vrea să marketeze prin aplicația lor și vor face revenue, parte din revenue ăla va fi băgat în token, ceea ce din nou ar putea avea
un use case, deoarece care e problema cu mare parte din criptomonede? Bă, n-au use case. N-au use case, adică ai moneda ce use case are? Adică ce face? Cum crește prețul? De unde vine revenue? Și asta e o problemă de care eu am mai vorbit în materie de cripto. De ce aceste proiecte, din revenue pe care îl fac, multe n-au, dar unele au revenue. Dacă te uiți la Filecoin, dacă te uiți, bă, la mai multe, fac revenue puternic aici. De ce nu faci la fel ca la acțiuni? Faci revenue, o parte din revenue ăla faci buyback, ok? Faci buyback pe tokenul respectiv. Și atunci comunitatea ta care ține tokenul respectiv ar putea avea de câștigat. De ce nu fac asta? Asta e întrebarea de baraj pentru multe tokenuri de genul ăsta care, să zicem așa, au revenue, dar nu bagă înapoi în token. Ceea ce înseamnă că îți mai parte să fur comunitatea. Bun. Ce zice Gold? E gata proiectul. La ce te referi? Gata să decoleze? Gata să scadă? Gata e mort? La ce te referi exact? Bun, mai are rost să intru în e-gold acum. Numai tu poți să faci această analiză în materie de e-gold. A fost la 500, acum e la 30. Deci, na. Interesant SNPAD-ul, dar mai are până să livreze ce vor. Eu am un Sony și de 4 luni nu pot să pun aplicația la TV-ul meu pe Sony. Probabil vor veni, adică încă nu și-au pus tot la punct, dar ideea mi se pare bună. Adică o idee pe care n-am mai văzut-o. Asta clar. Adică asta, să zicem așa, bă, am tot auzit, SNPAD, ok. M-am uitat la token, adică n-aveam în mare parte să analizez. A avut un pump inițial aici, nu a picat atât de mult ca celelalte proiecte și s-a menținut destul de bine din perspectiva faptului că au avut o token în circulație, n-au avut un exchange, să zicem așa, mare, ok, care să ia supply-ul tokenului respectiv și stă cât de cât stabil aici în regiunea asta. Acum, îți dai seama, vedem mai departe, dar îmi place că lucrează și au parteneriate destul de bune. Așa trebuie, știi? Pe calea asta trebuie. Bun. Mai departe. Vreau să dau Aevo pe Theta, văd că performează mai bine. Merge pe Samsung perfect, zice Cristi Balu. Puteți testa și voi, vedeți dacă merge aplicația și puteți face sigur bani cu tokenul respectiv dacă puneți on top of TV, adică peste TV aplicația respectivă. Testați-o. Bun, cine se mai uită la TV? E și asta o chestie, dar să știi că se uită destul de mulți, dar cei care se uită poate nu înțeleg asta momentan. E și asta o întrebare valabilă. Bun, mai departe, de aia și merge așa bine că ei fac deflație când își recumpără moneda proprie din profituri. Da, asta e bine. Deci atâta timp cât business case-ul merge, că asta e chestia, că nu le mai merge business case-ul și nu pot cumpăra tokenul, atunci nu ai nici growth. Adică e strâns legat, să zicem, de business. Problema în celorlalte proiecte e că n-au o legătură de genul ăsta. Adică, bă, zi-mi că tu din profitul ăla pe care îl faci cumperi și tokenul, că eu țin tokenul, eu nu țin compania. Nu mă interesează, eu când cumpăr tokenul mă interesează, bă, ce faci tu ca companie pentru ca să-mi crești tokenul, ca să poți să-l țin, ok? Și asta a fost o mare problemă și asta trebuie să schimbe în mare parte. Deci, watch to earn-ul ăsta e un început bun. Probabil ar trebui mult mai mult, adică nu trebuie să oprească doar la reclame de genul ăsta pe TV, în niciun caz. Bun, fiica mea se uită la TV, Papa Pig pe YouTube, zice Claudiu Drăghici. Pe YouTube oricum ai deja reclame, adică pe YouTube deja ai reclamele respective pe YouTube. Nu am TV, zice Marius aici. Bun, mai departe, cei din cripto nu prea se uită, zice Sergiu. Bun, cine a mai luat play-up pe Revolut și acum nu poate vinde? Ce mai este și ăla? Asta este întrebarea. Bun, nu am TV, ne uităm puțin la Dominanța BTC, ne uităm imediat și la Dominanța BTC și la toate celelalte, 2 secunde aici. Bun. Știți melodia asta, nu? Cu Băsescu la putere, vreți să vă pun aici să dansăm? Nu cred că este nevoie. Hai, Băsescu la putere, vă pun intro dacă vrem să vomităm cu toții pe chat. Bun, reclamele cu SNPAD sunt inteligente și personalizate. Poți să îți comanzi pizza de la magazinul din colț doar prin scanarea codului QR. Tare. Hai să fim serioși, în afară de BTC nimic nu prea contează ca use case. Nu este neapărat adevărat. Sunt câteva care au un use case real. Chiar și ETH, care e o platformă care poate să creeze alte aplicații și on top of Ethereum, să zicem așa, ai putea face multe lucruri, plus token nu are și el relevanța lui în ecosistem. La fel și Aave, care are revenue. La Aave, din nou la Aave, la Filecoin, la astea, bă, aici e șocul meu. De ce astea nu pun mai mult din revenue în partea de token? Deoarece acolo, ăla e tokenul pe care, să zicem, ai vrea să-l deții, în care echipa
promite că investește din revenue în partea de token sau din ce fac ei, orice chestie pe care o fac ei și fac bani, să-i reinvestească în token și atunci da, îți crește și ție valoarea și vrei să fii holder pe moneda respectivă. Okay? Sunt câteva care au relevanță, dar problema mare, clar, este că multe nu au nevoie de token, adică nu au nevoie. Bun, nu știu dacă ai înțeles că SNP înlocuiește reclamele existente de pe postul TV. Ba da. Asta am zis. Ba da. Păi asta am zis. Exact asta am zis. Adică în loc să vezi reclamele respective, reclama respectivă, odată ce ai aplicația pornită, îți înlocuiește reclama cu cea pe care, să zicem așa, e targetată acolo. Targetată de cine? Păi cei care vor să își facă publicitatea respectivă prin SNP. Asta am și zis. Bun, mai departe. Azi facem o aplicație și un token pe MVX să fie minat cu televizorul. O să fie și ceva de genul ăsta, adică ați văzut în ce nebunii intrăm acum pe partea de orice puști de 13 ani poate să-și listeze moneda, de acolo probabil o să iasă ceva. Clar că e o bulă în ceea ce privește Solana, Pump Fund și toate meme-coinurile astea că se listează 5.000, 10.000 pe zi. Adică n-ai cum, nu e sustenabil, asta e clar, adică luați-vă gândul că ar fi sustenabil ceva din perspectiva asta, dar la un moment dat din toată nebunia asta probabil câteva lucruri vor rămâne relevante. Ce se întâmplă acum cu meme-coinurile pe Solana mi amintește foarte, foarte mult de ICO Mania din 2017, care din nou la fel am avut ICO-urile respective, care acum meme-coinurile sunt foarte apropiate de ce se întâmpla atunci cu ICO-urile. Atunci aveai un ICO, aveai un white paper, ce white paper-ul băgai în ICO și tu, adică oricine putea să bagi, nu trebuia să fii VC, nu trebuia să fii toate astea cum sunt în momentul de față, puteai să bagi dacă vrei. Erau raguri foarte, foarte multe, dar erau și proiecte, de exemplu ICX care a făcut 1000X și altele, EOS și toate cele care au făcut foarte, foarte mult, dar erau și raguri, adică se făcea un white paper, îți lua banii și pleca cu banii mai departe. La fel și aici, meme-coinurile sunt foarte, foarte apropiate de zona aia. La fel și ETH a crescut foarte, foarte mult și vezi, ETH s-a maturizat. Mulți asta nu înțeleg. Bă, ETH s-a maturizat, a ieșit din groapa aia care era cu ICO Mania, a ieșit din zona respectivă, încearcă să facă mai mult pe calitate, un pic mai pe termen lung, este un pic mai stabile pentru ecosistem, ok? Pentru ecosistemul de cripto, dar la fel și ETH. ETH și-a crescut foarte mult în 2017 atunci, datorită acelor ICO-uri, ok? Și ce s-a întâmplat 2018-2019, în care ICO-urile s-au dus majoritatea 99% în jos și au tras ETH rău de tot. Crezi că va fi diferit în legătură cu Solana data asta? Nu. În momentul când coinurile vor exploda la nivel negativ și nu va mai fi lichiditate, foarte, foarte nasol va fi pentru Solana în momentul ăla, plus că pentru Solana vin deblocările. Nu se va termina diferit, ok? Asta ca să vă intre bine în cap, că mulți zic Solana nu mai scade să duce la infinit. No way. Poate să facă 400-500 și depinde foarte mult cât va ține mania asta. Când se va stinge, Solana probabil va avea o performanță foarte, foarte slabă pentru o perioadă lungă de timp. Bun. Bun. Cam slabă dominanța pe like-uri. Hai să o vedem care e dominanța pe like-uri. Care este dominanța pe like-uri aici. Imediat ne uităm. Bun, ia să ne uităm. Avem 759, cred că o ducem acum. Cred că o ducem sus de tot. Începem, desigur, avem o oră și un minut, dar ne-am încălzit 760 aici. Bun. Sănăpat, da, Sănăpat, dacă vreți să vedeți ce fac, îi găsiți pe Twitter, la SNP Network aici. Bun. Mergem mai departe, vă pun asta cu Băsescu la putere, vreți? Nu știu dacă vreți. Vreți sau nu vreți? Ai văzut puști de 12 ani care a pompat un meme pe Solana la 70 de milioane? Da, ne-am uitat. Ne mai putem uita încă o dată. Dacă mergem aici, la mine pe Twitter, nu ăsta, imediat ne uităm. Dar să vedeți mania, dacă asta nu e o bulă, atunci ce e? Hai să ne uităm mai, să vedem ce s-a întâmplat în această dimineață. Se vede un pic mic. No thanks. Wait, what? He said, wait, Wait, what? I'm so confused. What? Oh, yo, it's nuked. Why is it nuked? Nowhere. Oh, Holy fuck! Holy fuck! You full clip. Holy fuck! Thanks for the 20 bandos. yeah, he did. Yo! Cât se năremă puștul ăsta? Yo! What the fuck?
Deci a făcut un meme coin și a dat rag, a crescut, după cum vedeți aici, a crescut, a zis comunității că nu vinde, ok, și apoi a arătat semnele respective, a zis că nu vinde, dar de fapt a vândut topul, ok. Ce s-a întâmplat mai departe, după ce el a vândut topul și le-a dat rag la 20.000, a zis 20 de bands, dacă nu mă înșel, 20 de bands înseamnă 20.000. Deci asta e noua generație, asta e nou tip de economie. Vedeți cum se schimbă lucrurile, adică mulți ar zice Bonds, dar băiatul ăsta nu cred că o să fie la transferată de Bonds. Adică uite la el, ia, hai să ne mai uităm o dată. Hai să ne mai uităm o dată la nou tip de economie aici, ia stai, unde e? Ia stai, unde e? Uite, băiatul ăsta. Crezi că va fi atras de Bonds? Nu știu, zic, în nou tip de economie în care ne aflăm în momentul de crezi că va fi atras de Bonds? Sau, uite-l, ia uite, ce zici? Dar știi ce... Știi ce îmi zice asta? Că Gen Z-ul, Gen Z o să fie și mai degen decât noi. Adică Gen Z-ul, care acum de vârsta lui, nu știu, 10, 15, cred că maxim 20 de ani. Adică ăștia de maxim 20 de ani. Ăștia sunt mult mai degeni. Adică bula ar putea să fie și mai mare la un moment dat, având în vedere toate lucrurile astea care vin. Și acum au totul la un buton distanță. Adică PampFan a făcut ceva ce n-a făcut nimeni pe ETH. A făcut o aplicație în care oricine poate să vină să facă live-uri și să listeze monede. Imaginează-ți asta ce au făcut ăștia de la PampFan, care da, au făcut lucruri destul de bune. Asta nu înseamnă că nu este o bulă, e destul de clar. Dar Gen Z-ul, odată ce vor atinge 18, 20, 25 de ani, imaginați-vă economia lor. Nu știu, vă las pe voi. Hai să ne imaginăm cu toții. Cum ar arăta economia Gen Z? Cum ar arăta economia Gen Z? În ce or să bage băieții ăștia? În ce o să bage banii băiatul ăsta? În ce o să bage? O să bage în aur? O să bage în bonds? O să bage pentru 5% yield? În ce o să bage băiatul ăsta de aici? Ce ziceți? Și cei din generația lui, în ce o să bage? George, mă simt prost că am 18 ani. Băi, ești bine dacă ai 18 ani. Ai o mare șansă, dar generația ta, sincer, o să fie mult mai degenă. Eu nu zic că e rău, adică eu nu sunt genul ăla să zic mamă, ce nasoală este generația Gen Z, cum am zis părinții noștri despre noi, ce nasoală este generația milenială. Păi atât de nasoală a fost generația milenială care acum a făcut Gen Z-ul. Păi cine a făcut? Nu generația milenială, cine face copii acum? Sau cine a făcut copii? Generația milenială în mare parte vin și fac copii acum. Asta e probabil făcut de generația milenială, care noi la rândul nostru am fost degeni în mare parte, dar ăștia or să fie și mai degeni. Acum vine teoria mea în materie de cicluri de piață. Credeți că nu mai vine un ciclu de piață masiv și pentru altcoin-uri și pentru piețele speculative? Na, reluăm. No thanks. Wait, what? He said, wait, Wait, what? I'm so confused. What? Oh, it was nuked. Why is it nuked? No way. Oh, Holy fuck! Holy fuck! Du funkler. Holy fuck! Thanks for the 20 bandos. yeah, he did. Yo. Ok, bun. Acum, ăsta a făcut meme cu Darag. Ce s-a întâmplat mai departe din nou arată degeneria din acest spațiu și ce să urmeze. Mie mi se pare că n-am ajuns încă. Ăsta e doar un preview. Societatea se degenerează din ce în ce mai tare. Cu Trump acum la putere, cu Elon Musk și cu toți ăștia, va fi o degenerare în următorii 4 ani, cred că istorică. Cred că n-a văzut pământul ăsta ce va urma în următorii 4 ani. Adică pe partea de degenerare masivă, ok? Bun, ce s-a întâmplat mai departe? Deci ăsta Darag a zis, am făcut 20.000. Ăștia ce au zis? Ai făcut 20.000? Ne-ai dat rag la toți? N-ai vândut bagurile? Păi, acum și ce facem? Ne punem toți și cumpărăm înapoi ce ai vândut tu și ducem meme-coin-ul tău la 50 de milioane. Și l-au dus la 50, cred că peste 50 de milioane. Deci l-a vândut că era pe la, nu știu, milion ceva, capitalizare. Pe urmă s-a dus la 50, a făcut 50x. Și el ar fi avut probabil câteva milioane de dolari dacă ținea. Acum nu s-a oprit acolo, că asta zic, vezi? Te trage și la răspundere, adică te învață și o lecție. Nu s-a oprit acolo. Ăștia au făcut pe PampFan meme-coin cu toată familia lui. Adică i-au pus toată familia pe blockchain. Au luat, s-au dus pe Twitter, s-au dus pe Instagram, s-au dus pe toate astea, i-au găsit mama, i-au găsit sora, i-au găsit tot tatăl și le-au făcut meme-coin-uri și toate alea s-au dus la 7 milioane, 10 milioane. Ok, s-au dus la 7-10 milioane capitalizare, instant, adică cât e bobăr acum, s-au dus în câteva ore, s-au dus în zona respectivă. Plus, până și la câine i-au făcut. Adică până și la câine i-au făcut. Azi, bă, cu noi you no fac, că altfel ți-o iei, știi? Bun, deci asta ar fi aici un preview de degenerie.
Acum, imaginați-vă o aplicație descentralizată. Asta e deja un începutul, dar asta e doar începutul pe McQueen. Imaginați-vă o descentralizare a unei aplicații mari. Adică cum ar fi un Twitter descentralizat în care nimeni să nu poată să-ți oprească contul indiferent ce îi zici acolo. Acolo o să vezi realitatea din societate, în care oricine o să vină ca pe dark web să poată să facă orice live vrea el pe aplicația respectivă, orice, și nimeni nu o să poată să-l oprească. Adică dacă el vrea, nu știu, să-și pună șampanie în cap, dacă el vrea, nu știu, să facă orice pe live-ul respectiv, ar putea să facă. Și atunci mulți dintre noi o să ne șocăm puternic, deoarece o să vedem realitatea din societate, deoarece noi trăim într-o bulă. Având în vedere că noi trebuie să ne purtăm într-un fel, în altul, dar când suntem singuri și nu ne mai pasă de toate chestiile celelalte, că nu ne poate să mă oprească nimeni în contul și toate cele, atunci suntem de fapt noi. Până atunci suntem niște animale dresate, să zicem așa, în acest tip de societate. Poate societatea are nevoie de genul ăsta, are nevoie de o trezire la realitate în felul ăsta, în care societatea să vezi adevărata fața societății, că acum tu vezi o bulă de fapt. Nu vezi adevărata fața societății, poți să iei, de exemplu, J.K. Rowling, care toată lumea care a făcut Harry Potter. Mamă, J.K. Rowling tare, 20 de ani tare. Apoi urmă a zis ceva xenofob și toată lumea a zis, păi stai, că nu, asta nu e J.K. Rowling. Ba da, e fix J.K. Rowling. Numai că tu te-ai atașat de cineva pe care oricum nu cunoști, J.K. Rowling, ok? Dar imaginează cum ar arăta societatea, nu poți să e inimaginabil ce ar putea să se întâmple pe o aplicație pam-fan de genul ăsta, dar care ar putea prinde global, adică care ar avea miliarde de utilizatori, care nimănui nu poți să-i oprești contul, nimănui poate să facă oricine orice pe aplicațiile respective. Imaginați atunci cum ar arăta economia, cum ar arăta societatea și tot ce. E și teoria asta că totul se va reduce la content și da, un watch to earn o să fie un watch to earn destul de mare. Economia viitoare probabil va fi bazată pe un watch to earn. Nu știu neapărat cum va merge, cum nu va merge, ăla va fi UBI-ul probabil viitorului, adică Universal Basic Income, te uiți la ceva de genul ăsta și primești bani. Cum fac cei de la SNP Network, îți pun reclame peste sau orice alt mecanism, dar asta probabil va fi. Lumea contentului va crește extrem de mult, oricine acum prin TikTok poate să facă live, poate să de telefonul să facă live, adică asta va crește și noi ca societate, în primă fază probabil o să ne șocăm, cum ne șocăm în momentul de față, ne șocăm de anumite chestii, bă, se întâmplă astea, păi noi nu le știam, ele oricum se întâmplau probabil, oamenii probabil aveau ideile, dar nu le vedem, dar poate e nevoie de genul ăsta ca să ne puricăm, adică să puricăm societatea într-un fel. Bă, trebuie să-i contraatacăm pe aia, trebuie să fie discuție, exact cum cer eu aici. Bă, ești anti-cripto, n-am niciun fel de problemă, vino să discutăm. Ești anti-bitcoin, vino să discutăm. Ești anti-brânză de la mamaia de la stradă, hai să discutăm. Prin discuții și prin chestii genul ăsta putem ajunge la o societate mai pură, mai bună, mai reală, mai autentică decât fake-ările astea pe care o vedem în momentul de față și ne e băgată pe gât de televizor. Bun. Senia Melisa este pe chat. Yes, sir, este pe chat. Senia, Melisa, aici foarte, foarte bine. O salutăm pe Melisa. Bun, perfect, facem. Ajungem și la super chat-uri imediat. Bun, eu sunt singurul de aici care nu are TikTok și pot să dovedesc cu App Store. Ok, am înțeles, dar nu e despre tine, ci despre următoarea generație care va trăi în content. Generația asta pe care o vezi tu aici, diferența e că ei nu au văzut niciodată lumea fără internet. N-au văzut-o. N-au văzut lumea fără internet. Ei s-au născut cu asta. Adică s-au născut cu internetul, s-au născut cu tehnologia în mână. Sunt diferiți cât de cât în modul în care le merge creierul. Cum sunt? Să zicem, unii ar zice că sunt prăjiți, unii ar zice că sunt mai inteligenți. Depinde. Mie nu-mi place să zic, bă, Gen Z sunt niște ratați sau ceva de genul ăsta. Că nu sunt. Nu sunt. Că sunt și printre ei persoane care fac anumite chestii. Da, dar na. Când ești mai diferit și când vezi lucrurile mai diferit ca generație, te arată unul cu degetul, știi? Zici, bă, ce nasol. Da, și noi eram la fel de fraieri, la fel de diferiți, la fel. Fiecare generație are lucrurile ei. Acum vedem cum evoluează și cum ar arăta. Că asta e, mă gândesc din ce în ce mai tare. Bă, cum ar arăta o societate de genul ăsta a online-ului total, că acolo mergem spre zona asta, contentului total, a watch to earn, a chestiilor respective, cu AI-ul, cu toate astea, adică toată îmbinarea asta, cum ar arăta, ar fi interesant. O să mă gândesc din ce în ce mai mult la asta și probabil o să am mai multe opinii pe viitor. Dar ce vreau să vă zic este că, din nou, demografia vine din spate și demografia nu o să cumpere bonds. Nu o să cumpere bonds. Probabil demografia o să zică că Bitcoin este aurul de acum. Adică cei peste 20 de ani o să zică, o să se uite la Bitcoin și o să fie cum și noi o să fim, bă, Bitcoin, tată, noi să fim cum e acum ăsta de hater pe Bitcoin, cum îi zice, care e cu aurul, Peter Schiff. Noi să fim Peter Schiff în 20 de ani.
Deci în 20 de ani noi să fim Peter Schiff, 20-30 de ani noi să fim pe Bitcoin, cumpărăm Bitcoin la 1 milion, cu Bitcoin, băgați în Bitcoin și vine ăsta și zice, tataie, ai auzit de AI-ul ăsta care acum face nu știu ce, care intră în univers, metavers, bunivers și iese cu nu știu ce, că face nu știu ce, ai auzit de economia TikTok-ului, ai auzit de toate astea și tu o să zici, lasă-mă cu astea, Bitcoin, tata, Bitcoin. Deci noi să fim un fel ce sunt ăștia cu aur acum, probabil în 20-30 de ani. E destul de clar. E destul de clar. Acum mulți zic, bă, ce utilitate are Bitcoin? Că are doar, nu știu, 10, 14, 15 ani de istorie și nu e store of value. Întrebarea rămâne, păi cât ar fi? Cât ar trebui? Că mi-a stat ceva content, am stat un comentariu la George Bugni și zicea, compar tu Bitcoin-ul cu aur, 2000 de ani, 2000, 2000, 3000 de ani de când este aurul aici pe această planetă, de când este store of value. Păi da, mă, ia, fă exercițiu de imaginație, întoarce-te acum 2000 de ani sau acum 1980 de ani. Întoarce-te acum 1980 de ani în timp și vezi aurul atunci, în stadiul lui primar, vezi-l, o să zici că este store of value? Nu, o să-l vezi peste 3000 de ani și zici, aurul este store of value. Păi ce facem? Hai să ne creogenăm cu toții, ok? Deci ne creogenăm, în 50 de ani mă creogenez, da? Să creogenează și iese peste 2500 de ani și avem discuția respectivă, nu? Sau când e? Adică când ar trebui făcută discuția cu store of value? După 2000 de ani, după 1500 de ani, nu e problemă. Mă creogenez, ies din creogenare și vedem la cât e prețul Bitcoin atunci, peste 2000 de ani. Dacă ajunge și el măcar store of value la nivelul aurului în 2000 de ani. Deci le iese mintea la unii, adică e incredibil. Ne îndreptăm către un serial cum e Black Mirror. Păi s-a întâmplat tot, aproape. Waldo este Trump, dacă nu ați priceput. Waldo este Trump. Asta aici, ce vedeți în momentul de față. Spre asta ne îndreptăm, spre o economie de genul ăsta, cum ați văzut în Black Mirror, spre un credit score, probabil, în online. Adică dacă te porți într-un fel, credit score-ul ăsta în online ar putea veni dintr-o degenerie de genul ăsta. Adică dacă ești degenerat pe anumite platforme de socializare, de exemplu, pe care guvernul nu ți le poate opri, o să spună credit score și o să zică, ok, știi, pe platforma de socializare pe care noi nu putem să ți-o oprim, dar tu te porți cum te porți, am văzut că ai făcut XYZ, credit score-ul tău scade. Păi n-ar putea să facă altceva guvernul decât asta. Deci clar să ajunge acolo, n-ai cum. Nu te creogena că oricum te reîncarnezi. Ia uzi, cineva știe aici că mă reîncarnezi. Ce-ai fi fost în cealaltă? Ce-ai fi fost? Nu știu. Ai fi investit în aur sau în bonds în cealaltă viață? Am luat zeching recent cu așteptări în bull la 0.1. Crezi că sunt așteptări realiste? Da, le analizăm imediat. Lastconi, președinte cu năsui la economie. Lastconi am zis, mi se pare slab pregătită, dar na, fiecare votează cu ce vrea. Eu nu prea am cu cine, din păcate. Pică piața. Copilul rugged, however, is a shocking turn of events. The coin's price skyrocketed to 80 de milioane. 80 de milioane a făcut până la urmă. Pică piața. Asta a zis, ne uităm media dacă pică piața. Pică piața. Aici 93.268. Bă, Bitcoin pare un pic stresat, vorbeam și ieri pe Patreon, pare un pic că tot vezi, uite aici acțiune de presă, tot încearcă, adică așa greoi, știi, adică foarte, foarte greoi. Realitatea este în ETH, asta suntem la realitate. Realitatea este aici, asta era teoria, dacă mai țineți minte, eram aici pentru ETH. Am zis că probabil targetul este aici, 3358 până în 3531, a atins 3452 și ziceam pullback până 30 noiembrie, cel mai probabil. Bitcoin pare că nu merge după teoria respectivă momentan, cu toate că și Bitcoin face o distribuție și discutăm imediat despre asta, cu toate că poate mulți zic că nu există, o discutăm imediat distribuția VBTC. Dacă nu te uiți la realitate, asta e realitate. Realitatea este ETH, ok? Aici, care ETH ar putea facă un pullback 2800-2700 și ar trebui să-l facă, deoarece mulți se vor panica și vor mai vinde și mai multe ETH, să vândă, să plece, ok? Să vândă, să plece aici în regiunea asta. Nu mai zic dacă poate face un wick în regiunea asta 2500-2400 din range-ul ăsta. Eu sper să ajungă, deoarece vreau să mai încarc ceva ETH în caz că ajunge în regiunea asta de jos. Nu am văzut nimic ETH, am încredere că la un moment dat face all-time high și mult peste all-time high. Acum, voi nu trebuie să vă luați după mine, nu e nimic de sfat financiar. Okay?
Aici. Acum, întrebarea e pe ETH, ținem 3020, că e importantă zona asta de aici, 3020, ok? 3020 e regiunea asta, 3020, 3018, foarte, foarte important. O ține? Băi, eu nu cred că o ține, că asta și vorbeam pe Patreon ieri. Nu cred că o ține. Cred că e posibil să mergem în regiunea asta, deci până pe 30, care asta era și teoria. Să mai speriem niște urși aici, care sunt urși de o lungă perioadă în ceea ce privește ETH. Încă consider că decembrie ar putea fi zona în care putem să vedem un altcoin season, dar e posibil să vină după un dump pe BTC, pe care vedem aici la 93.000, care se ține bine în continuare și dominanța încă este în declin. Dumpul pe BTC, vedem, vine de aici, vine de mai sus, rămâne de văzut, dar e posibil să vină și pe dumpul respectiv în decembrie sau spre final de noiembrie am putea vedea o mare parte o parte din capitalul din BTC intrând în sfârșit și în partea de altcoin. Ce n-am văzut asta momentan. Am avut pumpurile respective pe XRP, pe toate monedele alea, dar dominanța nu e. Adică pumpurile respective n-au fost făcute cu banii din Bitcoin. Se poate observa aici. Au fost făcute cu bani vechi, cel mai probabil. A fost un test, așa-l văd eu. Balenele au testat piața, să zică, bă, există interes ca cei care dețin Bitcoin să mute acum în monedele astea altcoins, hai să testăm piața. Au testat market maker piața, au pompat câteva monede, ați văzut atunci în weekend, care pumpurile de weekend nu putem să le luăm prea mult în serios. A pompat atunci și pe urmă n-au avut, să zicem, n-a venit valul pe care îl așteptau să vină. Deci pare că el nu este acolo. Memecoinurile ele pompează, dar ele nu poate să-ți ducă capitalizarea. Asta mulți nu înțeleg, deoarece au capitalizări mici. Una e să ai capitalizarea ETH, care are 300 de miliarde sau cât are, să crească, și una să ai un memecoin de la 10 milioane la 100. Nu e același, că poți să faci 5.000. Nu-ți impactează atât de mult dominanța memecoinului respectiv și multe dintre ele se tranzacționează pe DEX-ul, nu-ți intră neapărat în dominanța BTC aici ca să le vezi. Dominanța BTC breakout, vine Black Friday pe alți aici, așa pare. Bun, dacă vine Black Friday pe alți, mai am câteva, am făcut și update la portofoliu pe Patreon, îl puteți vedea la portofoliu de bază, care mare parte e pe verde, mare parte dintre ele e pe verde. Singurele două monede care nu sunt pe verde e Atom, care momentan încă e acolo la limită în portofoliu de bază, și cu TIA, Celestia. În rest, tot portofoliul arată foarte, foarte bine, verde de primăvară în momentul de față, dar vreau să văd la Celestia, ok, la TIA, deoarece aici trebuie să lucrez la prețul mediu, mai am una la care trebuie să lucrez aici un pic. Dacă ne uităm. Da, la Celestia. Bun, la Celestia, dacă se întoarce în regiunea asta sub 4, probabil voi mai adăuga prețul mediu undeva în range-urile astea de aici pentru Celestia și ar vrea să-l scad un pic prețul mediu. Dacă îmi dă oportunitatea în regiunea asta de aici. Sau Daniel, se consideră profit dacă schimb în USDT, USDC sau doar dolari-euro? Asta în UK, din ce știi tu, că anumite sume ar taxa cu peste 4 ajutor, ori cum nu le dau jumate lor, eu am pe Revolut. Din câte știu, taxarea se face, USDT este o criptomonedă, nu știu legile din UK, dar taxarea se face când tu transferi în contul bancar, deoarece USDT-ul este o criptomonedă. Acum nu știu cum vă vor interpreta ei, deoarece USDT nu este un fiat, ea este o criptomonedă. Acum USDC-ul, de asta l-au și reglementat, probabil asta și vor să facă. Tu în momentul când vinzi în USDT și USDC, nu poți să te obligi acum să plătești taxe pe alea, dar ideea mea e că de asta au reglementat USDC-ul. Momentul probabil când Minca va intra în forță din ianuarie anul viitor, te vor forța și legal. În momentul când transferi din Bitcoin în USDC, se va considera cel mai probabil că tu ai transferat în fiat în momentul respectiv. Acum nu poate să-ți bage pe gât asta, dar probabil de anul viitor vor putea, mai ales în USDC. USDT-ul încă e în gri zone, adică acolo nu poate să zică nimeni momentan, bă, ai transferat în euro sau dolari. Păi nu, că e USDT, nu este USD. Adică ai înțeles ce vreau să zic. Cred că ai înțeles. Bun. Trump sau Kamala? Păi a fost Trump momentan. Cu MPC ești pe minus, ale portofoliu de risc. Diferență pe la o să-l updatez mâine. Da, clar, sunt pe minus pe MPC, portofoliu de risc, da, e și portofoliu de risc. Pentru că alea sunt mai riscante. Și acolo vreau să am high reward, high risk, high reward acolo. Mulți influenceri nu recunosc că sunt pe minus cu multe monede. N-ai cum să fii pe plus cu toate, adică e important, este overall portofoliu să fie pe verde în final. Asta vrei. Nu poți, adică e imposibil. E foarte, foarte imposibil ca tu să n-ai 1, 2, 3 de pierzătoare. Și e total ok, adică tu nu poți să răi doar pe alea care performează extrem de bine sau care performează cât de cât. N-ai cum, ok? Sau pe alea care doar performează excelent, de exemplu cum a fost Solana.
Nu puteai să știi că Solana va face asta, de asta nu puteai să bagi toți banii în Solana, ok? Că au fost unii, noroc, dar nu puteai să bagi toți banii în Solana că te așteptai să-ți performeze extrem de bine. Aveai o așteptare cât de cât, nu puteai să bagi toți banii. La fel și în SUI, nu puteai să bagi toți banii în SUI, că au fost unii, bă, bravo, dar trebuie să înțelegeți că ați avut noroc, ok? Pe perspectiva, ați băgat toți banii în SUI și a crescut, adică ați auzit de SUI, bam, și a crescut. Hai, nu încercați, ceva take profit, dacă te uiți la SUI aici, am vorbit și el pe Patreon, este în zona, am luat deja take profit pe SUI aici, e în zona în care cel mai probabil va veni în zonele astea de jos de aici, SUI. Ok, dar nimic nu merge în sus la infinit, corecții ai destul de clar, uite, ți-a spart o zonă importantă, cea de 3.6 aici, probabil va veni în range-ul ăsta 3.2, 3.1, chiar cineva azi într-un call m-a întrebat de SUI, 1-1 pe care l-am avut, m-a întrebat de SUI, doar ce aveam un profit destul de mare și am zis, bă, ai profit, încearcă să execuți din poziție, acum ce faci cu poziția mai departe? Fii o lași, că mulți fac și greșeala asta, vând, fac profit și pe urmă reintroduc, scade SUI la 2.9 și îl reiau la 2.9 și apoi SUI se duce și mai se duce la 2 și lasă să pice și devin backholder. Nu, dacă vrei, ia-ți una, 2-3 monede care tu ai încredere pe termen lung, ce profit faci, mut acolo sau ține-te pe margine. Ține pe margine, adică nu trebuie să fii implicat în piață non-stop, nu trebuie, ok? Ți-ai făcut profitul, încearcă să nu fii implicat non-stop. Mai de luat TIA acum din perspectiva mea, încă nu și-a făcut mutarea TIA. Deci ar fi, acum nu poți să te aștepți să cumperi TIA și să aștepți în 3 zile să-ți facă all-time high. Nu merge așa treaba. Okay. Crezi că optimismul își poate depăși all-time high-ul? Yes, sir. Yes, cred că da. Bun. Mai e de luat TIA. Toate poziții pe care le-am luat le-am anunțat. Adică nu e ceva ce n-am luat. Prima dată, desigur, le-am anunțat pe Patreon în timp foarte real. Tot ce am cumpărat, tot ce am tranzacționat, am anunțat în timp real, imediat pe Patreon și imediat pe live-uri. Adică tot ce am luat, tot ce am făcut, tot ce am executat. Tot. Bun. Zone bune de acumulare pentru ENA, sub 37 de cenți. Acolo m-ar mai interesa, poate să adaug ceva. Every time you dispose of a crypto asset, you are creating a taxable event. Disposal subject to capital gains tax includes selling crypto for fiat, GBP. Păi GBP nu este selling crypto for fiat, GBP. Da, acolo da. La GBP da, dar nu cred că e reglementare pe USD și USDC, din câte știu eu. Bun. Ce mai e aici? Mai e ceva de zis. Bun, iau TIA la fiecare scădere? Da, DCA-ul s-a dovedit a fi în continuare cea mai bună decizie. Adică DCA-ul s-a dovedit în continuare a fi cea mai bună decizie. Că ai făcut pe SUI, de exemplu am preț mediu pe SUI în regiunile astea de jos. Că vrei să faci pe TIA, că pe ETH, că pe ce îți place ție, știi? Pe ce crezi tu că va performa. Acum, hai să ne mai uităm un pic aici la USD.D. Ajungem și la Bitcoin imediat. USD.D. Vorbeam și el pe Patreon. Este la suport. Asta e problema momentan. Este la suport și e normal. Băi, e normal. După ce ai avut căderea asta de aici pe care o anticipam cu all-time high, dacă mai țineți minte în materie de Bitcoin. Aici este altcoin system dacă mai țineți minte în materie de USD.D. Nu cred că o să vină atât de ușor. Adică fără niciun fel de corecție niciun fel de corecție în sus. Că asta e corecție în sus. La fel cum a fost și aici. Asta a fost corecție, ok? Ai avut aici distribuția, ai avut primul leg down, ai avut corecția și acum ai continuarea și acum din nou vine corecția, probabil înapoi în regiunea asta de jos. Este un trend descendent, ceea ce privește USD.D. Aici, ok? Deci ar fi momentul pentru o corecție aici, având în vedere faptul că ești la suport cât de cât, ar putea asta să împingă până în range-ul de sus de aici, ok? Poate pe ceva care se întâmplă între Rusia și Ucraina, poate pe ceva, habar n-am. Piața mereu găsește motive pentru a vinde dacă vrea să vândă aici. Vedem și earnings-urile de la Nvidia, imediat vorbim și despre ele, probabil o să le prindem în timp real. Am un bet mare deschis pe ZK Sync. Profilurile de risc. Asta vorbeam și azi în call-ul ăla de 1-1. Foarte important să vă înțelegeți profilul de risc. Nu mai încercați să faceți overbetting, adică să faceți overinvesting, nu overbetting. Deoarece nu iese bine pe termen lung. Dacă nu ți se pupă profilul de risc cu ce vrei tu să investești. Dacă tu ai un profil de risc median și tu investești doar în coinuri gen ZK Sync, Ethereum și toate cele, profilul tău de risc, ding, nu este unul median, ci este unul ridicat. Asta nu înseamnă că ar trebui să cobori unde ar trebui să fii cât de cât mai confortabil, în zona aia cât de cât confortabilă. În momentul când piața ți ia minus 40% că e cripto în 2 zile, să nu zici, mamă, ce s-a întâmplat și să stai acolo să tremuri. Nu! Fă-o să fie plăcută investiția. Nu ar să fie neplăcută investiția, să-ți doar hype-ul ăla, că ai investit, că ai făcut, că ai de rest. Fiecare trebuie să-și înțeleagă profilul de risc. Dacă ai un profil de risc scăzut,
BTC, ETH o parte, restul speculezi cât vrei, adică gen 50% BTC, ETH, poate chiar mai mult, restul speculezi tu cât vrei, bă da, știi că BTC, ETH vor rămâne aici și ești bine, adică ești ok în momentul când piața pică. Dacă faci bani cu celelalte, poți să-ți pui planul mai departe. Dacă tu vezi că ai putea avea, să zicem, mai Bitcoin prea mult în portofoliu și ai 50, 60%, 70% Bitcoin și vrei să speculezi, ai putea în momentul când crezi că se apropie un altcoin season, ca acum, okay? Ca în momentul ăsta. Ai foarte mult Bitcoin în portofoliu, dominanța e la 61-62%, deci ok, din risc foarte scăzut aș vrea să urc un pic în risc median, exact ce am încercat eu să fac, ok, în riscul ăla median și mă simt ok, având în vedere că deja am ceva profit pe Bitcoin, aș putea marca de acolo, dacă se întâmplă ceva aș putea să fac anumite mutări, sunt ok să mai mut și din poziția de Bitcoin în ceva mai speculativ, ETH, Ethena, Psui, whatever, ok, dar din nou, încercați să rămâneți intacți, că asta am făcut pe durata berului, de asta am și trecut pe bear, adică de asta am și trecut prin aceste cicluri de bear, de bull, că am rămas cât de cât echilibrați, ok? Că mai ai momente când o iei foarte, foarte în sus sau mai ai momente când ești un pic mai nestabil, trebuie să te echilibrezi de fiecare dată ca să poți să duci pe termen lung. Și depinde de planul pe care îl are fiecare. Nu zice nimeni să nu investești în meme coin-uri. Bă, nu zice nimeni, dar trebuie să știi teoria. Să-ți aloci 5%, 2%, 10% pentru meme coin-uri. Bă, vreau să speculez în WIF, în Doge, nu e niciun fel de problemă, nu zice nimeni să nu faci asta. Chiar poți, adică chiar se poate. Sau în alea de pe Pamfan, pe orice vrei tu. Dar trebuie să înțelegi că din 100 prinzi una sau două. Restul, raguri. Adică dacă te arăți pe Pamfan. Că mulți nu zic asta. Tu, dacă te uiți acum și deschizi Twitter-ul, toți fac bani. Nu-i așa? Deschide Twitter-ul. Toți fac bani pe meme coin-uri. Păi adevărat? Toți făceau bani pe ICO-uri în 2017? Nu, îți dai seama, nu. Mulți zic, bă, câți bani am făcut, dar nu ți arată, e la fel ca la pariuri, știi? Zice, sindromul pariorului. Bă, am făcut atât de mulți bani, am câștigat biletul ăsta, mi-a ieșit, da? Când tragi linia, ești pe minus. De asta sunt și făcute studii, că 99% sunt pe minus, care urmează să seama meme coin-uri, că sunt 1%, da. Și ne referim la Pamfan. Procentajul nu e atât de mare de nereușită pe meme coin-urile mari. Din nou, dacă ești Doge și Floki, toate astea un pic mai mari, capitalizări mai mari, e și mai bine. Dar pe alea pe Pamfan, rău. Adică rău. Tu le vezi doar pe alea câștigătoare și tu vezi timeline-ul că toată lumea face bani când colo nu fac toți bani. Toți zic că fac bani, dar nu fac bani, ok? Bun, mai departe, 1929 de persoane pe acest live. Dacă sunteți aici, apăsați butonul de like, îl aveți mai jos, dacă vă place. Nu vă bagă nimeni pe gât butonul de like, îl aveți aici 983. Din nou, avem un sponsor pe canal, cei de la XFi. Cei de la XFi, care probabil pregătesc ceva foarte, foarte important. Puteți intra la ei pe Twitter, la XFi. Exchange de cripto românesc, îl aveți și aici sus, dar și în descriere. Ia să ne uităm la XFi. Putem să vedem aici, bun. XFi has grown in 180 de țări. Aici, we are entering a phase of unstoppable growth. Deci pregătești ceva aici, cei de la beneficii, innovation, rewards, probabil un card, probabil ceva. Țineți ochii la ei aici pe Twitter și mai sunt cei de la You, care acum și-au lansat platforma. Am testat-o o dată, poți să-ți clonezi vocea, să o faci să vorbească în orice, adică eu pot să pun vocea pe blockchain, să plătesc cu token de la You, ok? Putem să vedem aici, așa arată platforma lor aici descentralizată, adică poți să-ți conectezi MetaMask-ul, să plătești prin You, nu știu cât, 10 token, 20, 50 de token și poți să-ți clonezi vocea și apoi să faci vocea ta să vorbească în orice limbă, în franceză, în spaniolă. N-am mai văzut un use case de genul ăsta, adică n-am mai văzut platformă să aibă use case. Bă, pare că au use case cu acel token You, poți să-ți pui vocea acolo și să-ți o pui în ce limbă vrei tu, ok? În franceză, spaniolă, română, dacă ești străin și în alte limbi, ceea ce nu e rău. Ceea ce nu este rău, avem nevoie de mai multă utilitate în spațiul ăsta. Bun. Mai departe, dar pare că nu vrea nimeni utilitate, toată lumea vrea doar pump-ul, știi cum e? Dacă nu crește tokenul, degeaba ai utilitate. Totul se reduce la creșterea tokenului în ceea ce privește cripto momentan. Bun. Mai departe. Deci eram aici UST.d. Am zis că aveți toate linkurile în descriere. Tot aici aveți și Patreon-ul aici în descriere. Posibil mâine să avem o sesiune de live trading. Portofoliul cripto, acțiuni 1 la 1 le găsiți aici. Plus puteți da membership cadou dacă apăsați pe butonul ăsta. Oricui vreți voi. Adică apăsați aici, puteți da oricui vreți voi un membership cadou. Îl puteți plăti și apoi o să primiți un cod să dați persoanei respective sau un link. Danielță.ro shop, aveți aici shop-ul cu discount
îl puteți găsi și pe el, bam, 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 bam. Îl găsiți aici shop-ul. Bun, ce mai avem? Avem Mixview, care am zis că e sponsorul acestui canal și le mulțumim. Mega discount la NordVPN, 72%, în care poți să zici după o lună, dacă vrei să te răzgândești, poți aici. Bybit, airdrop până la $500 prin linkul ăsta, îl găsiți aici. Acțiuni, mă întreba multă lume de unde vreau să cumpăr ETF-uri, de pe eToro. Aici găsiți multe ETF-uri. Știu că poate fee-urile sunt mai ridicate, dar nu sunt multe platforme care au toate ETF-urile. eToro stă destul de bine. Vezi dacă se pliază pe ce vrei tu să faci. Binance la fel aici, Crypto Expo, ne vedem în martie la Crypto Expo, aveți aici prin codul ăsta Danieliță 50% discount. Ledger, Trezor, le găsiți pe toate aici. Bun, mergem mai departe. Ce zici de ETH la 2K până la sfârșit de an? Zice că e un pic întinsă treaba ETH la 2K. Hai să facem totuși Bitcoin dacă tot suntem aici. Bitcoin încă stă bine, a făcut un all-time high aici, nu poți să fii bearish, asta e clar, adică nu poți să fii bearish, dar totuși parcă îți dă o senzație aici, dacă ne uităm pe mulți indicatori, îți dă o senzație de distribuție plus divergențe masive bearish aici, în regiunea asta. Nu înseamnă neapărat că se va întâmpla acum, dar poți să observi, dacă te uiți pe 4 ore, aici nu știu pe daily, poți să observi divergențele, dacă te uiți de aici, ok? RSI-ul e slab, asta vreau să zic. Buyerii nu mai au controlul, atât de mult cât aveau în trecut aici. E normal, având în vedere cât a crescut. Adică e normal să ai o scădere din partea buyerilor aici. A venit desigur și ăsta Sailor, care a zis că mai convertește nu știu ce notes să mai cumpere BTC-ul și desigur că o să mai cumpere, mai și cumpăra vreo 4,5 miliarde, mai cumpără și acum. Pare că Sailor duce. Plus că Sailor a zis că se va întâlni cu ăștia de la Microsoft în perioada viitoare. Oricum ei vor să voteze dacă pun sau nu pe balance sheet Bitcoin în decembrie, știți foarte bine asta. A zis că Sailor se va întâlni cu cei de la Microsoft pentru a discuta o posibilă adăugare. Vezi, de asta e chestia cu Bitcoin. De ce cred că topul nu este aici final? Nici măcar 105.000 nu cred că este topul pentru BTC. Poate fi un top local. Asta clar, între zona asta și 105.000, aici 105.000, 102.000, regiunea respectivă, noi am mai discutat despre zona, este 1618 pe Fibonacci, care majoritatea asset-urile au luat dump, și aur, Nasdaq, S&P, dacă te uiți pe toate și-au luat corecția din regiunea respectivă. Nu cred că este final, deoarece multe companii, hedge funduri, fonduri, instituții nu au expunere pe BTC în momentul de față, încă. Și asta să vedem flow-urile pe ETF. Nu au. Și încă vor lua 1, 2%, 3%, 4%, 5%, cum zic niște analiști în România, doar speculație așa un pic. Speculează și ei un pic în momentul de față, dar aici specula se duce la nivel instituțional. De asta cred că nu este pe final momentan ciclu de BTC aici și e posibil să meargă mai sus. Cât de sus? Rămâne de văzut. Acum avem mania instituțională pe care noi o aproximam aici. Țineți minte, eram în range-ul ăla de jos, eram chiar în 25.000, 30.000, țineți minte atunci. Toată lumea era bearish, bullish. Acolo. Ne-am dus spre all-time high. Am făcut all-time high. Am stat în lateral. Toată lumea bearish din nou. Targeturi 40-30, 20.000, whatever. V-am zis. Nu suntem încă acolo. Nu suntem încă în mania instituțională. N-au experimentat și ei un bull market. Boomer și n-au experimentat. Ăștia din instituții n-au experimentat un bull market pe BTC. E prea devreme. Trebuie să experimenteze, trebuie să facă FOMO companiile astea. Și atunci te poți aștepta la un blow of top destul de mare în ce privește BTC-ul. E blow of top-ul ăla care probabil va fi greu de atins pentru următorii ani. Pentru că mania probabil o să fie destul de mare în ciclul ăsta. Mai vezi altcoin season, dominanța arată urât de tot. Păi nu o să arate niciodată dominanța bine înainte de altcoin season. Nu arată niciodată dominanța bine înainte de altcoin season. Nici data asta nu o să arate înainte de altcoin season bine. Altcoin season va veni peste noapte. Peste noapte. Cum ai văzut ziua de sâmbătă în care toate au pompat și duminică, așa se va întâmpla dar 2-3 luni. Okay? Și va fi ceva rapid. Adică va fi ceva rapid și va continua pentru o perioadă destul de lungă în momentul ăla. Va veni rapid. Adică bun, în BTC 120, nu știi unde neapărat pe BTC, deci prima dată 105.000, în range-ul ăsta de aici până la 105.000, 102.000, probabil va avea un top local, deoarece lucrurile sunt un pic extinse aici pentru BTC. Sunt puțini care au cumpărat BTC la 15k, eu nu am luat pachet, 15,5k. Eu n-am intrat pe ciclul ăsta, că sunt pe BTC de foarte mult timp. Dacă intrați la mine pe canal, o să găsiți asta aici, o să găsiți primele videouri când făceam comparație între Bitcoin și aur din 2019 și când vorbeam în 2018 despre faptul și în 2019 despre faptul că instituțiile vor intra în piața de cripto aici. Puteți să-l găsiți dacă mergeți la mine la partea de videouri și scrollați aici.
Scrollați. Ok, bun. Așa, până jos de tot. Putem să vedeți primele videouri din trecut, ok, din 2017, când canalul se numea Kryptonita, era Kryptoniță, ok, ca să înțeleagă. Ok, putem să vedem aici anumite videouri, nu știu care era ăla cu aurul, dar ne uităm imediat. Mituri aici asta cu 6 ani, Pornhub care făcea parteneriat, aici era mare chestia cu 6 ani, parteneria Pornhub cu Verge, mulți oameni cred că n-ați auzit de Verge. Bitcoin decolează, nu știu la ce preț era când decola, dar hai să ne uităm aici. La ce preț era? Era Bitcoin, eram pe Bitcoin Gold aici, ok. Asta era Bitcoin, nu văd prețul aici, probabil la 5.000 probabil, 5.000 aici pentru BTC. La anunță din trecut, hai să ne uităm. Bitcoin, 7600, era 7600 aici în 2018. Bun, cu Verge și Tron. Azi dacă mai... urăsc când face asta YouTube-ul. Eu am dat scroll și s-a dus rău de tot înapoi. Am ajuns și eu, salutare Lord Arion, te ieri data asta că ai întârziat. La ce oră sunt Nvidia Earnings? Cel mai probabil după ce se închide bursa americană, deci ar trebui într-o oră și vreo jumate, cam așa. O oră jumate. Astea nu sunt toate live-urile și videourile de pe canal. Unele nu le pot posta din diferite motive, deoarece am mai explicat, nu sunt doar oameni doar buni intenționați pe planetă, sunt și oameni rău intenționați. Nu le-am șters că am vrut să le șterg, ci pur și simplu n-am vrut să dau material pentru procese. Asta ca să înțelegeți. Bun. Mai departe. Deci asta așa trebuie să gândim dacă vrei. Uite, prețul cheie de care Ethereum trebuie să treacă pentru bull run. Aici, în video ăsta, desigur, era multă lume care zicea că nu mai vine bull marketul pentru ETH. ETH era la $144 aici. Picase de la 1000 și era în zona asta de formațiune de bottom. Ulterior s-a dus mai jos un pic, a retestat din nou 80-90 aici. Ok, dar ETH 144, prețul cheie pentru bull market atunci era regiunea asta de aici de 400 și ceva, 420, de fapt 365 cred dacă țin-o bine minte, între 297 și 435 era prețul cheie pentru bull market, pe care desigur l-a spart după o tentativă aici în 2020 de dublu subsol și apoi a urcat peste regiunea asta și sigur a început bull market, ok. S-a dus puternic bull marketul aici, am făcut desigur 4800 pentru ETH în 2021, dar din nou și aici erau aceleași lucruri. Vezi cum arată graficul ăsta? Arată un fel de TIA dacă observi aici, adică prima urcare, zici că e TIA tras la Indigo, cât de cât TIA un pic mai slabă, probabil TIA a ajuns pe aici în 50 în regiunea asta. Dar aseamănă foarte mult cu TIA dacă te uiți la nivel de structură de grafic. De aici am văzut multe. Pot să vă zic că am văzut multe materie de grafice și toate cele aici. Bun. Deci asta se întâmpla atunci. Acum dacă dăm înapoi, iarăși trebuie să dăm scroll, desigur, pentru că YouTube. Poți să dai store după oldest. Salut, chiar am avut treabă. Te iert. Te lasă că noi dăm scroll, așa băbește. Scroll băbește, imediat ajungem și la altele. Deci, da, n-am grijă în materie de ETH să performeze, având în vedere că am văzut-o sub $100, adică n-am nicio grijă, știu ciclurile, știu că se va întoarce. În prima fază trebuie să ai un boom pe meme coinuri ca să poți ca parte din lichiditate să întoarcă acasă la ETH. Până când meme coinurile rămân hot, foarte, foarte greu pentru ETH să performeze, ok? Foarte greu. Îți dăm un pic mai jos, când comparam Bitcoin cu aurul pe aia și pe urmă trecem la alte analize, că nu vă mai pierd timpul aici. Adevăratul Elrond, aici când Elrond era de fapt e-gold, era de fapt RD, vechi și astea, și m-am înșelat în legătură cu RD aici, doar ce nu mă așteptam să aibă chiar traiectoria respectivă spre 500. Bun, altceva ce mai era... Ce mai era? Mesaj pentru George Bunici. Unde e mă video ăla? Revoluția Bitcoin halving aici. Cum va arăta 2020 pentru cripto. Criza financiară aici pentru BTC. Asta trebuie să știi. Bun, ce o să fie? Deci o să fie greu să cumperi. Aici nu e mai jos. Cred că e mai jos. Bitcoin la 100 de cap până în 2021, un ciclu pe Bitcoin de 4 ani. Urmăriți-o și pe asta, când ne îndreptăm spre zona aia de nu știu, stai așa, să facem așa, open new tab. Vreau să văd aici ce credeam despre asta, m-ar interesa un pic. Aici. Bun, unde aproximam că ar fi 100.000?
Nu mai țin minte, sincer. Ia să ne uităm. 2021 aici 100.000 aproximam în 2023-2024. Bă, nu eram departe. Nu eram departe, totuși aproximam ca o să stea mai mult în lateral și ar fi aproximat că făcea 60.000 mai târziu, gen, nu în 2021 de a făcut. Deci n-am aproximat rău. Adică nu este și că am aproximat atât de rău. 100.000 aproximam undeva spre 2024 aici. Puteți să urmăriți și video ăsta, că e și el interesant. E și el interesant. Bun. Ăsta nu. Unde eram? Aici. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? De ce a făcut asta? Asta a zis. Oldest. Facem așa. Facem cum a zis Cryptoesc, că el știe. El știe bine. Monede, sfaturi utile, Ripple, mituri. Când explorați, posibil ăla să nu mai fie pe canal, posibil ăla din 2019 să nu mai fie cu aurul, dar cred că era, din câte știu. Costul de minare Bitcoin pe ăsta, știu, ăsta e din 2018. Costul de minare BTC cu IOTA, wow, ce vechi aici. Ce vechi, e tehnologia, Tether cu ce ne ajută. Scurt update, Bitcoin decolează despre blockchain partea 1, partea 2, mituri, sfaturi utile, mining, ok, mai departe. Da, nu-l găsesc pe ăla, nu-l găsesc. Bitcoin RIP și asta e mișto de văzut. Visul frumos a terminat, minus 90% aici. 10 ani, analiză Bitcoin, 4.000, mamă, 4.000 aici pe Bitcoin. 4.000 prins aici, analiză tehnică Bitcoin, asta din 2018, când era 4.000, am prins subsolul aproape exact, uite, Bitcoin 3.200, aici am prins subsolul exact pe bear market-ul ăla pentru BTC. Tare, Bitcoin Q&A 2019, cât Satoshi, da, asta e. Dacă vreți să înțelegeți Bitcoin mai bine, vă invit pe 5% mai zi, care 10 zi, va scădem sub acest. Este despre altcoins. Cum ar trebui să lucru? Unde era este bine partea cu aurul? Nu uite va aici. Mai fi la fel de nu se va schimba fundamental și va rămâne la fel. Este o șansă destul de mare că asta se întâmple până în 2140. Cam de vă cer bani, credeți exact când Bitcoin, aurul digital, va ajunge posibil la aceeași valoare ca aurul, 7,7 trilioane. Momentan suntem la 3 trilioane. Dacă ne uităm aici, assets ranking, eu cred că o să depășească Bitcoin aurul. Așa asta am și zis, de atunci încă mențin treaba asta. Putem să dăm Bitcoin pe 7 momentan. Are 1,8 trilioane, nici măcar la 3 trilioane suntem la 1,8 trilioane momentan. Aurul desigur a mai crescut între timp, momentan la 17 trilioane. Cred că da, probabil o să ajungem mai devreme sau mai târziu spre range-ul ăsta de aici. Bun, aici că e suficient. Cred că ați prins ideea, vă uitați voi în timpul vostru liber la acele videouri din trecut, doar ce-s mișto. Bun. În 2019 a zis că vor intra instituțiile mari în BTC și va atinge 100k. La 4,5k am luat în Blackstone-ul cu Corona, zice Claudiu Drăghiț. Yes, sir. Știu foarte bine. Am zis asta inclusiv în 2018, început de 2019, ceea ce s-a întâmplat. Adică s-a întâmplat doar ce aproximam mutările astea în ceea ce privește instituționalii. Era cam inevitabil. Bun, dacă ne uităm la BTC aici, încă bine, dar un pic, time frame-urile mici, un pic sub presiune aici. Hai să vedem dacă există divergențe bearish, inclusiv pe daily. Ne uităm imediat regiunea asta față de range-ul ăsta. Da, nu e confirmată momentan. O confirmare, desigur, ar veni sub regiunea de 90.000, poate undeva la 88.005. Regiunea asta e foarte, foarte importantă mergând înainte pentru BTC. Ai două regiuni. Ai regiunea asta, stai 2 secunde, că am pus aici la lăcățelul, ai regiunea de 92.649 și regiunea critică de 89.655. Sub range-ul ăsta, probabil corecția va veni destul de puternic, cum a venit și la aur. De exemplu, dacă ne uităm la aur, probabil Bitcoin va face ceva similar cu aurul la un moment dat pe această mutare. Dacă ne uităm aici, mă refer la asta. Okay. Mă refer la asta. Aici a fost un Head and Shoulders clasic în ceea ce privește aurul. Putem să vedem regiunea de 2713, care pentru Bitcoin acum ar fi range-ul ăla de 89.500.
89.600 pentru BTC. Dacă pierde range-ul ăla, posibil să vezi cam același lucru. Acum, nu știu dacă neapărat ești aici sau ești aici în materie de BTC. Adică BTC încă ar mai putea să facă o mutare în sus. De ce? Păi aurul, dacă ne uităm la aur aici, probabil ceva similar vei vedea și pe BTC. Dacă ne uităm la aur, aurul din zona asta, dacă punem 2020, nu 2020, hai să punem macro aur, nu știu dacă avem aici, să luăm sau USD. Sau USD, bun, ca să-l găsim final pe aur, de aici mă interesează, că e mutarea asta de bear market pentru aur. Bun, putem să vedem 1618 a atins foarte, foarte aproape aici, înainte de corecție dacă ne uităm. A atins foarte aproape, 2468 și apoi a avut corecția. Și apoi a spulberat regiunea de 1618 și acum merge spre 2618 Fibonacci. Probabil și la BTC. Acum dăm cezarului ce al cezarului. N-a atins exact. Putem să vedem că a venit foarte, foarte aproape de 1618 și a găsit corecția imediat. Ai putea să fii undeva de-abia în range-ul ăsta de aici și apoi să vezi mutarea reală și apoi o corecție un pic mai mare, dar și aici ai avut o corecție reală pentru aur. Ai avut undeva la 6% pentru capitalizare destul de mare, asta s-ar traduce la un 20-30% pentru BTC, dar măcar 20%. Dacă ne întoarcem aici, BTC-ul foarte, foarte aproape și el de 1618 pe Fibonacci, similar cum ai avut pe aur. Asta zic, ești destul de aproape de regiunea asta, 1618 îți vine regiunea de 102.000, oricum ai putea vedea înainte de continuare, fie de aici, fie de un pic mai sus, un pullback real înainte să vezi aceeași mutare ca pe aur, care probabil o să vină. Adică probabil o să vină și o să spulberăm 1618 și să intrăm în zona de blow off top unde este aurul. Zona de blow off top de cele mai multe ori pentru piețe vine între 2618 și 3618 sau foarte, foarte aproape de regiunile astea, care pentru Bitcoin, dacă vă întrebați, 154.000, 207.000. Aici intri în zona hot. Aici e zona hot pentru VDC, ok? Aici e zona de blow off top, de top final, de orice ai zice tu. Poate să meargă mai sus, ce să facă o surpriză? Depinde. Orice probabil pentru BTC. Dar teoria e că din range-ul ăsta de aici pare că ai putea să mai împingi înainte de o corecție, mai putea să împingi 102, 103, 4, 105, am de văzut. Ai putea să ai un pullback înainte de această urcare în a doua zonă. Mulți ne plângeam de BTC, dacă mai țineți minte că nu performează. Dacă e să-l punem în paritate cu S&P aici și ne uităm pe S&P, uite câte all-time high-uri a făcut aici S&P-ul dacă te uiți. Deci a făcut aici în iunie 2022 a fost topul. Aici în 2024 ianuarie ți-a făcut all-time high, o dată cu Bitcoin, ok? Numai că a făcut all-time high, a făcut all-time high peste all-time high, peste all-time high, peste all-time high, în timp ce Bitcoin aici a pus topul, a avut o corecție și pe S&P și apoi S&P-ul aici în aprilie ți-a făcut din nou all-time high, s-a mers all-time high peste all-time high, peste all-time high până în iulie, altă corecție, Bitcoin iarăși corectiv, 50.000 în august aici, dacă mai țineți minte, sub 50.000, S&P-ul din nou all-time high septembrie, de-abia aici a venit Bitcoin-ul să-ți performeze, de-abia aici, pe toată mutarea asta n-a făcut absolut nimic. Similar acum face BTC-ul cu ETH, dacă te uiți aici, ok? BTC-ul all-time high, peste all-time high, peste all-time high, peste all-time high, Ether, absolut nimic. Absolut nimic. Dacă te uiți, 3058 e pe minus. Minus 1,6 aici. Același lucru și același lucru ne pierdeam speranța, dacă țineți minte, în materie de Bitcoin atunci. Okay? Pentru că mulți ziceau gata, nu mai performează, bursa americană pune topul și toate cele. Nu e încă, având în vedere că Bitcoin nu se apropie de top, ETH încă ar putea face all-time high și mult peste all-time high. Când face Ether all-time high și urcă peste range-ul ăsta, așteptați-vă, desigur targeturile or să fie în prima fază înapoi la 1618, la fel ca la Bitcoin, adică 7500. Hai să ștergem aici pe Binance, că oricum ne interesează graficul ăsta. Hai să punem niște targeturi și pentru ETH dacă tot suntem aici, pentru un potențial all-time high, pentru corecție. Mulți ar zice 6.000, din punctul meu de vedere probabil o să fie ulterior 7.600. 7600, un pic peste 7500, probabil peste zona de all-time high va veni prima corecție pentru ETH și apoi blow-off-ul rămâne de văzut pentru ETH și 11.000, 15.000 nu e exclus aici pentru Ether, pentru ciclul ăsta în continuare, cu toate că poate mulți nu cred și consider că sunt nebun, cum considerau că sunt nebun și la Bitcoin când am zis că ulterior va atinge peste 100.000 în ciclul ăsta. Țineți minte, când făceam analizele că Bitcoin va atinge peste 100.000, mulțeam să oprește Bitcoin la 70.000, la 75.000, la 78.000, v-am zis, nu văd cum s-ar opri acolo. Adică nu e Bitcoin. La fel și aici, la zona asta pe ETH. În momentul când va da drumul la mutare, probabil să ai targeturile astea de aici. ETH, nimic structural nu este greșit pe acest grafic. Okay? Nimic structural. Ceva structural va fi foarte, foarte greșit pe acest grafic dacă pici sub 900.
atunci nasol. Doar ce nu vrei asta. Vrei să-ți continue acest trend plecat de aici din 2016, all-time high, all-time high, all-time high bear market, all-time high bear market, all-time high bear market, all-time high bear market. Continuare, la fel ca la Bitcoin. Nu e nimic greșit pe acest grafic. Absolut nimic momentan. E vorba momentan că nu are performanța poate așteptată pe zonele astea de aici, ok? Dacă istoria se știe, ETH face all-time high foarte repede, mențin 15k ETH. Da, păi asta ziceam, când ETH va face all-time high? Așteptați-vă în ciclul ăsta, într-un fel, ETH, ajutați-vă așa, pe ciclul ăsta și mergând spre următorul. Bitcoin să fie în liga lui, adică în liga aia mare, cu instituționalii foarte, foarte activi, nu că ETH n-ar fi lângă, dar așteptați-vă ca corelarea dintre Bitcoin, ETH și celelalte criptomonede să scadă cu timpul. Adică când Bitcoin urcă, nu înseamnă neapărat că celelalte criptomonede vor urca, sau când celelalte criptomonede alternative vor urca, nu înseamnă neapărat că Bitcoin trebuie să urce. Okay? Așteptați la această decorelare masivă în materie de piață de cripto, în care o să ai Bitcoin în liga lui și apoi o să ai ETH. ETH probabil este în continuare un index pentru altcoinuri și probabil va rămâne un index pentru altcoinuri o perioadă, dar probabil odată ce Bitcoin urcă în liga mare, adică în liga aurului, că acolo urcă în momentul de față, așteaptă ca mare parte din piață să meargă, să zicem așa, cu ETH. Ce ar însemna asta? Ar însemna să ai aceeași traiectorie pe care ai acum în paritatea ETH versus Bitcoin. Adică în momentul când ETH performează și urcă, celelalte altcoinuri să facă bleed out. Adică probabil și eu asta aproximez. În momentul când ETH face all-time high, cealaltă algoritmi și aici nu zic toate că nu există, poate mai vor fi câteva care vor performa cu ETH, dar mare parte din piață va avea sell-off, ok? Mare parte, și să vezi plus 20-50% pe ETH și minus 20-30% pe altcoinuri. O să te șochezi să zici de ce? Pentru că o să fie același mecanism care e acum cu Bitcoin, adică Bitcoin urcă, altcoinurile rect, ok? Asta, Bitcoin urcă în cealaltă ligă, o să fie probabil ETH care o să fie cel care în momentul când performează restul pieței rect. Okay. Bun, deci așteptați-vă când ETH chiar sparge 4000, cât a fost aici 800-900, așteptați-vă ca restul pieței să nu țină pasul aici cu ETH și să facă chiar sell-off. Imaginați-vă toți ăștia care au făcut bani din Solana, din meme coin-uri, din toate astea. Imaginați când ETH va sparge all-time high, ce se va întâmpla. Nu știu, zic. Adică unde crezi că se vor întoarce banii? Vor rămâne meme-uri? Nu, că n-au cum să rămână, că n-au niciun fel de utilitate, niciun fel de relevanță, nimic. Adică tot se vor întoarce acolo ulterior. Asta e realitatea. Dacă nu o să avem tăieri de rată în decembrie, cum crezi că o să interpretezi piața? O să avem 25, cel mai probabil 25 de puncte de bază în decembrie tăiere de dobândă. Adică nu cred că nu o să avem, deoarece inflația e sub control, toți indicatorii sunt control, e normal să ai 25 de puncte de bază în continuare pe partea de tăiere de dobândă. Bun, mulți intră short acum pe BTC, vor să prindă topul și să prindă un super short și să ia stop loss și asta. Se poate să faci short pe BTC, dar mare atenție că nu e indicat în momentele astea. Chiar vorbeam cu cineva care vrea să shorteze BTC aici. Short de BTC aici. Am zis, nu e o idee bună. După ce Bitcoin a stat în lateral 7 luni de zile și din nou testează regiunea asta de aici, v-am și zis că odată ce Bitcoin va testa range-ul ăsta de aici, nu încercați să-l shortați, ok? Nu încercați să-l shortați, deoarece probabil data asta va exploda și va sparge regiunea asta de aici, va face breakout. Ceea ce a făcut. Ok, acum, mulți vor să prindă short. Nu e mai repede, să zicem așa, aștept o schimbare de trend reală decât să shortezi regiunea asta. Nu zic că nu e posibil, deoarece, cum am și zis, ai ceva aici, o parte de distribuție, ai niște divergențe, ai niște chestii. Dar, din nou, poate să-ți facă prețul asta, de exemplu, și de-abia apoi să-ți facă căderea în regiunea asta. Poate să-ți ducă 99.000 și de-abia apoi. Sau poate să-ți ducă 103 și de-abia apoi regiunile astea de aici, 77. Și apoi ce ai făcut? Dacă shortezi, stopurile. Unde vine stopul? Aici. Asta e întrebarea. Dacă shortezi pe time frame-urile mici, unde e stopul? Nu-mi plac shorturile de genul ăsta. Trebuie să vezi o structură spartă, trebuie să vezi. Ține-o simplu, dacă vrei să tranzacționezi, când trendul este up, nu te uita pe shortat în mare parte, încearcă să faci mai repede pentru începători long la retest decât să faci short. Short mai repede faci în momentul când piața e bearish, ok? Mai mult când piața e bearish și ai avut aici posibilitatea, ok? În momentul ăsta, te spargi structura, short, la retest, inclusiv aici poate, pe regiunile astea, ai fi putut avea o parte de short să-ți iasă. Dar aici nu mi se pare risk reward-ul bun. Acum, cu o mică parte să faci short, poți să încerci orice. Dacă în Bitcoin are uptrend, ți-l ține o perioadă.
Mulți zic de Fear and Greed. Pentru Bitcoin, ca să înțelegeți, analiza tehnică merge excelent când este în lateral, în regiunile astea de aici. Și a fost nailed aproape live de live. Vă ziceam ce face Bitcoin aici, în range-urile astea. Merge mai puțin când ești în breakout. Când ești în breakout e un animal în care n-ai cum, n-ai ce. Analiza tehnică se sparge, adică n-ai cum în zonele de breakout să faci o analiză tehnică care chiar să fie aproape de adevăr. Asta e adevărul, adică în zonele de breakout e foarte complicat aici. De-abia ai o mică structură în range-ul ăsta de aici pentru BTC. De-abia, foarte complicat. Fear and Greed, mulți zic, mamă, Fear and Greed este sus. Vă reamintesc, poate să stea în zonele de jos foarte mult timp. Cum a stat? Hai să ne uităm. Momentan suntem la Extreme Greed de mult. Aici, Extreme Greed. Ia uite. Greed luna trecută, Extreme Greed luna asta, 83. Vrei să cumperi aici? Ia BTC-ul, tată, cu pâine. Nu, aici. Am stat. Păi uite cât timp ai avut să cumperi BTC-ul. Ia să ne uităm aici. Uite de aici. În Fear. Ai stat în Fear aici, 7 luni de zile. Dacă ne uităm aici, în 2023, uite cât ai stat aici. Uite, Google-oaie aici, Google-oaie, ai stat în Fear, în frică, numai în frică, în 2023. Și aici, în 2024, din iulie, ai stat în Fear până în octombrie. Adică aici poate să stea și ăsta. Cum a stat aici 4-5 luni, poate să stea 4-5 luni aici. Adică, uite aici Google-oaie, 2020, uite aici. Aici, mamă, topul, uite aici zicea că e topul, nu? Deci aici topul. Eu uite ce s-a întâmplat aici. Ce s-a întâmplat aici? Numai Google-oaie. Adică numai Google-oaie aici până când avem dumpul ăsta în sfârșit și apoi din nou Google-oaie. Adică nu e când ai trend pe cripto. V-am mai spus. Când ai trend up, e trend down, e down. O perioadă mai lungă. Okay? Am avut trend down. Dă-l naiba că am stat aici pe live-uri și ne-am tot căscat ochii la trendurile astea. Numai jos, numai dildo roșii. Acum vedem și noi niște dildo verzi, ok? Momentan. Și nu e rău. Nu erau aici. Acum, targeturile în caz că Bitcoin stă bine momentan, în caz că nu picăm înapoi sub 92.500, targeturile pentru zonele superioare le știți deja. Adică n-are rost. Aici 102.993 pentru BTC. Ăla e targetul. Asta aici. Poate un 105.000, rămâne de văzut. Dar asta rămâne targetul ăsta ulterior. Indiferent dacă vine pullback-ul sau nu, rămâne targetul de 105.000. Unde da, o să vreau să vând ceva Bitcoin sau să fac un hedge aici. Hedge, nu neapărat să vând Bitcoin, dar să pun un short cu suma respectivă pe care aș vrea să o vând aici în materie de BTC. Bun. 94.100 pentru BTC. Unde este zona de all-time high? Este 94.651. Are relevanță VPVR pe ETH BTC? Bun, nu știu dacă ne-am uitat, nu știu dacă are atât de mare relevanță. ETH BTC, oi, n-are cuțitul unde pica, zici că e Solana. Și că pică ca Solana din 2022, n-are fund, sacul aici pentru ETH BTC. Încă o zi, unde aș mai adăuga, nu? Asta e întrebarea, că momentan Bitcoin e destul de mult în portofoliu la mine. Aș vrea 2.926 cel mai probabil. Nu cred că 3, regiunea mă să uite la 3. Cred că e posibil să faci, dacă chiar te duci spre regiunea aia, foarte greu ca ala să fie bottom. Mai repede un 2.6 ar fi bottom aici. Dacă se întâmplă 3, mai greu. 3.302. Aici 2.6 ar mai putea fi interesant. Dar da, o să mai mult ceva din Bitcoin în TH aici, dacă e cazul. În perioada viitoare, dar nasol. Dacă ne uităm și la weekly, aici din nou răstai în zonă de cumpărare. Asta e destul de clar istorică, dar poate să-ți dureze aici o perioadă până când trendul se regăsește. Hai să o lăsăm așa, până când trendul se regăsește aici. Bun, hai să facem un overview pe piață, dacă toți suntem aici. Mai luăm niște apă și flotări, nu uitați. Acum o să înțeleagă oamenii să faci short. După ce ai zis să nu faci short. Se poate face short pe orice dacă ai un plan și știi să faci shortul respectiv cu stop loss. Și dacă ai risk management, poți să faci pe orice și în orice vrei tu. Trebuie să ai și o strategie pe treaba respectivă. Dominanța a făcut all-time high iar. Dar uităm aici la piață, la ce ne uităm astăzi. Avem Peanut minus 18,7. Până când nu se termină mania cu meme coinurile, nu știu dacă ieșim din groapa pentru altcoinuri. Goat minus 21,2. BIM aici a luat o corecție 2,1. Trebuie să țină 2 cenți. Dacă ține 2 cenți, o să fericit aici pentru BIM. Am media la 0,016 pentru BIM.
SUI aici era normal, am și zis că vine corecția pentru SUI, am și marcat 10%, nu mai am introdus nicăieri momentan în piață, vreau să vă mai sus, probabil va merge mai sus SUI, adică cred că da, cred că va tinde măcar peste 5 la un moment dat. SEI minus 10,3, un pic sora mai slabă al lui SUI. T aici, mai vreau să scap prețul mediu dacă se duce sub 4 sau spre 4, probabil voi mai adăuga. Doge aici pică și el, dar a atins targetul, era normal, peste 40 ce să vină corecția, am vorbit. WIF corectează și el aici destul de bine. Ondo corectează și el undeva la 95 de cenți. iOS corectează, Injective corectează 23 aici. Ce mai avem? Theta, cu toate că Theta a urcat destul de bine, 1.6 aici pentru Theta. Dacă ar închide 1.6 weekly, aș fi fericit pentru Theta. Adică ar fi bine. Zona aia de 1.6, foarte, foarte importantă să o închidă peste. Etena corectează și ea, dar 50 de cenți atât timp cât ține, nu putem vorbi de un 35-37 de cenți, care ar fi o zonă relevantă pentru Etena. Acolo. AMX-ul corectează și el foarte, foarte mult. Partea gaming astăzi pare că are o problemă. OM-ul nu prea corectează suficient, 3,7 aici, care a testat peste 4, care era o regiune de take profit. Am făcut mega market update-ul pe Patreon și vorbeam și de mantra că e în regiunea take profit și SUI în regiunea take profit. Solana aici se ține bine în continuare 232, probabil peste 400 în ciclul ăsta, probabil o să mai vând ceva acolo, mai am. Solana ETH-ul doar minus 2,6, dar îți dai seama că oricum n-a performat momentan, deci nici nu mai avea de unde da, știi? Asta e chestia, de unde să mai dă dacă n-are. Render aici 7,5, dacă se duce peste 8,59, probabil o să mai vând ceva render. Am tot vândut, o să mai vând. Bun, nu mă mai interesează să mai reacumulez, asta vă zic de pe acum. Chili Guy, no fucking way what this is, dar a venit puternic aici, un alt meme cel mai probabil. Zic că eu aici încă am poziționat în el în portofoliu de risc, 10 cenți prețul mediu pentru el, aștept, nu mă grăbesc nicăieri, dacă pică înapoi în 10 mai adaug, posibil, poate, cine știe, portofoliu de bază la un moment dat, dacă îmi dă posibilitatea, dacă nu. E-Gold aici, 28 după ce a testat 32, n-a putut nici data asta, pe zona de 32, vedem ce se întâmplă acolo, pare că Bobber mai performant decât E-Gold momentan. Excel-ul 0.66 aici, minus 11,2, la fel portofoliu de risc, nu știu, dacă îmi dă șansa din nou sub 40 de cenți, poate îl bag în portofoliu de bază, doar ce n-am nimic pe partea de bridge-uri în portofoliu de bază și ar putea fi. FTT-ul aici 2,1 pentru FTT, încă se ține bine, nu-i la 0. Zeta minus 12%, algoritmul n-au o zi prea bună. Se poate observa Dog minus 20 aici, Mog și Dog și meme. Aici pe corecție blur. Hai vedem și bursa americană și vedem și când vine Nvidia earnings-urile. A luat BTC viteză, hai da. Se duce? Dacă se duce, deschidem din nou moetul. Nu se duce, 94.000. Mai avem. Dacă făcea 100.000, deschideam moetul, dar așa nu. Bun, așa nu. Hai să ne uităm la bursă. Bursa în reacție, vezi, uite. Bitcoin verde, bursa roșu. Pare că dinamica se schimbă un pic. Aici bursa roșie pentru că nu știu ce se întâmplă între Ucraina și Rusia, nu? Cel mai probabil acolo. Din zona aia vin problemele. Mai luăm niște apă. Ai vândut Bobber? Am Bobber pe care l-am primit. Am zis că nu-l vând niciodată. Deci tot Bobber pe care l-am primit încă există în Xportal. Nu o să vând Bobber. Bun. Dar de cumpărat n-am cumpărat. Nvidia minus 1,82 aici, zi slabă pentru Nvidia înainte de earnings, 144. Ne uităm și la proiectele de AI imediat și la Hart, Microsoft și la Fetch, 0,96 și vorbim și despre Fetch și despre Hart. Fetch, dacă v-ați uitat, dramă mare pentru ei, deoarece au vrut să facă acele mărci cu PAL AI și comunitatea n-a vrut, deoarece se diluează tokenul pe aceste mărciuri. Și ați văzut ce s-a vândut la greu acolo pe fadul respectiv, au anulat-o, nu știu dacă se va mai face, un parteneriat probabil se va mai face și tot ce. Acum ăștia de la Fetch au venit în speranța că comunitatea îi va ierta pe un fel de burn, un mecanism cu staking, adică o să poți face staking pentru ceva rewards și apoi ceva burn pe token care ar putea readuce oamenii înapoi în ecosistemul Fetch. Fetch am în continuare. Momentan performanța pentru mine e bună, doar ce am luat în 55 de cenți, dar ce am luat mai sus momentan încă așteaptă zona aia de 4-5. Cred că se poate, dar vedem care e reacția după ce implementează chestiile respective. N-au schimbat numele NASI, nici acum n-au schimbat numele NASI, care din nou este nasol. Multă lume, hai cu ASI, nu mai e ASI, unde e ASI? No. Așteaptă zona exuberantă de bull market, habar n-am ce așteaptă.
Microsoft minus 0,96, Apple minus 0,41, Amazon, vedem aici minus 1,66, Tesla minus 1,86, Google minus 1,97 aici pentru Google, aparte de financial nu stă bine, JP Morgan minus 1,14, avem Lilly Eli și cu Lilly Eli a început să prindă putere aici. De ce pică partea asta de healthcare și a avut căderi mari? Pentru că vine asta, JFK, care nu știu ce idei are băiatul ăsta, doar ce el a fost și anti-vaxxer, a fost toate chestiile astea. Vedem acum ce face. Acum vrem să zici că sistemul de healthcare din SUA e atât de mișto încât că vine ăsta poate să fie nasol, pentru că el e nasol deja. Adică el e nasol deja. În SUA ăștia n-au niciun fel de reținere să-ți bage eurile pe gât, adică tot ce are euri, ce în Europa aici e dumnezeiește, adică aici ai legi, ai reguli. Acolo orice poate să-ți dea să mănânci orice chestie, să te facă cât mai dolofănel, așa, orice, hormon, chestii, treste, ok? Deci nu cred că poate să fie mai rău cu el decât a fost până acum, să fim sinceri, că e rău, adică în SUA e rău, dar nici nu vreau să stau, mai mult de o săptămână, două, nu pot sta în SUA, doar ce... Mâncarea foarte bună, e foarte scumpă, asta e clar, și restul e numai junk food în mare parte și îți bagă și în pâine, până și în pâine. Vrei să mănânci pâine în SUA, nu găsești o pâine bună. Bă, o pâine bună să mănânci, ai și zahăr până și în pâine. Deci, clar că sistemul lor oricum de healthcare e vars oricum. Adică nu cred că ar putea să vină ăsta să facă el ceva mai nasol decât e deja în SUA. Trebuie să plătești bani pentru orice, te ia salvarea $15.000, adică ce vorbim? Mai bine să nu te ia salvarea, că dacă te ia salvarea te-ai dus. Te-ai dus, tată, dacă te ia salvarea în SUA. Bun, ce mai vedem aici? Ceva interesant? Nu prea. Cam atât. O să mai închidem din taburile astea, că sunt prea multe aici. Prea multe taburi, prea multe tabe. Tabe prea multe aici. Închidem din ele. Închidem cât putem din ele. Că nu ne interesează. Bun. Deci eram pe ETH-BTC, care arată într-un fel. Arată într-un fel anume. ETH-ul, am zis, arată bearish. Deci pe Bitcoin nu s-a atât de bearish, okay? Cu toate că și Bitcoin-ul are niște chestii, dar pe ETH s bearish. Acum vrem să vedem ce se întâmplă aici. În 3020, ăla e regiunea. În continuare, 3020. Ar fi și o speranță, că ăsta e bull flag. Aici ăsta ar fi un reversal cu un dublu subsol aici, în regiunea asta. Și o să-l vedem destul de clar că dacă urcă peste regiunea de 3000, țineți-l pe radar, 3233. Reluăm 3233, probabil o să testăm și zona de 3500, dar probabil o să mergem și mai sus de atât. Ăsta e triggerul. Ăsta e triggerul că ETH mișcă. Că ETH este pe remontada. Ăla e triggerul. Triggerul e ăsta. Triggerul negativ e ăsta de jos de la 3031, un clean bearish, după cum am mai zis, dar din nou vedem ce se întâmplă aici. Sunt un pic și pe EMA-uri, că e relevant. EMA-urile aici pe ETH și mergem și pe BTC imediat pe ele. Dacă aveți super chat-uri acum, executațiile, pe export, Daniel Nițu sau aici pe chat. Imediat o să le iau pe toate la rând. Avem 200 moving average și 21 EMA la 3000 de dolari în cap aici. Ar putea un week în regiunea asta și mai avem desigur 55 și 100 care vin în regiunea de 2800. N-aș zice că neapărat va pica sub 2800, ar putea un retest în 2800 după cum am reliefat pe celelalte grafice de aici, dar ar fi perfect sănătos. Ar fi un retest sănătos în care poate ar mai da șansa câtorva să poată să ia niște poziții aici în materie de ETH. Nu dă nici tot pampul înapoi, de jumate, îți reacumulează regiunea asta care a fost rezistență în trecut, textbook și apoi ai urcarea, după cum a zis cineva pe cea Greg Claudiu, rapidă, care de obicei a venit foarte, foarte rapid. Dacă te uiți aici inclusiv în 2020, când toată lumea zicea că nu se mai întâmplă nimic, uite aici s-a întâmplat. Foarte rapidă. Ai avut la fel, dacă te uiți aici, stăteai în regiunea asta 320, în video ăla ziceam, asta e regiunea, dacă urcăm peste 320-350, începe bull market-ul. Ai urcat peste 320, ai urcat în 486, ai retestat regiunea asta de aici ca suport și apoi restul a fost istorie, direct all-time high. Deci deodată ce ai spart range-ul ăsta din noiembrie până în februarie erai mult peste all-time high. A stat ceva aici totuși, dar totuși nu mai all-time high peste all-time high. Ai mai avut câteva pullback-uri aici, dar imediat te-ai dus în regiunile respective. Dacă te uiți pe weekly arată așa. Adică arată așa.
foarte rapid. Și data asta probabil nu va fi diferit în materie de ETH, când va merge și va sparge 3500 lei. Dacă aici aveam o zonă în care ziceam prețul cheie de care Ethereum trebuie să treacă, acum prețul cheie de care Ethereum trebuie să treacă pentru bull market este regiunea asta. 3550. Peste 3550 sunt 70% șanse că facem all-time high foarte rapid, similar cum am făcut în 2020. Targetul 6000 plus, da, zice că probabil se va opri în 7000 și ceva, cum am zis mai devreme. Adică ăsta ar fi primar, pullback și apoi regiunea 7500. Bun. Bun. Link e mumie, nu este mumie, este un proiect care probabil va fi aici când multe nu vor mai fi, la fel și ETH. La BTC, dacă ne uităm un pic pe EMA-uri aici, ar trebui o corecție la un moment dat, pentru că EMA-urile arată cam așa. 21 EMA, ai avut azi o tentativă, regiunea de 89.500, ai avut o tentativă aici, 91.3, da, nereușită. N-a mai testat 21 EMA, adică vezi cât de parabolic e trendul, îți dai seama de 9 EMA, care ăsta îți dă trendul parabolic. Nici măcar n-ai retestat regiunea asta. Nu mai zicem trendul median, 83.000, unde vine 21 EMA. Dar în caz de corecție, în caz că Bitcoin pică aici, știți care sunt regiunile de urmărit, poate pe tranzacționare, poate pe ce vreți voi. Ai în principal 85-86 de mii și apoi desigur ai 82-80 de mii. Astea două zone de aici și mai ai desigur una în 77 unde e CME gap. Dar în mare parte concentrarea pe asta două în caz de un flash. În caz de un flash, adică flash, că de obicei se întâmplă în bull market ca Bitcoin să aibă flash-uri, adică rapide, de neașteptate peste noapte. Astea sunt regiunile care m-ar interesa, unde aici îți vine 21 EMA și aici desigur ai regiunea asta un pic sub 9 EMA, dar are ceva suport din trecut. Okay? Bun. Gata, zice BTC la 100 de cate, dar a mai tipărit 1 miliard. Da, tipărește, dar sper să fie demand în spatele acelor miliard. Acel miliard probabil se face și în altcoin-uri la un moment dat. Bun. Ne-am uitat și la EMR, vreau să văd și weekly-ul aici. Weekly-ul a închis foarte bine, uite aici ce s-a întâmplat pe Bitcoin. V-am zis în două candele face all-time high. Era mulți pe chat care mi-au luat la mișto. Bă, sunt unii care vin pe chat să vină mai bearish. Era cineva la început, zicea, nu mai vedeți voi că să crească la coinurile, aceeași persoană care a zis că nu mai vedeți voi ca Bitcoin să facă all-time high. Și ziceam, i-am zis pe chat, în 2-3 candele face all-time high, nu e nevoie de mai mult. Ia să vedem aici, deci Bitcoin era 67.000, 1, 2, 3. Bine, a făcut din una, dar dacă e să o luăm așa, 3 până în regiunea asta de aici, 1, 2, 3 până în all-time high. 3 candele s-au dus în all-time high, adică e greu? Nu e greu, adică după ce îți sparge anumite zone, se duce. Acum, weekly-ul are suport în 76-77.000, unde vine 9 EMA-ul. Dacă ne uităm, nu ți le testează neapărat imediat. Dacă te uiți aici în 2020, același lucru. S-ar ca peste 9 EMA, uite, bam, și nu ți le-a testat. Aici ai avut o încercare, dar s-a dus, de-abia aici. De-abia aici ți-a făcut. Mutarea asta nu e în niciun caz terminată cum a fost, adică asta ar putea încă să mai meargă, gen, cum am mai zis, 100 și ceva de mii, înainte de corecția respectivă reală, care ulterior, dacă vreți o corecție, probabil va veni în 9 EMA, deci asta probabil oricum va urca o dată cu BTC-ul. Dar fiți sinceri și clar că da, se va întâmpla. Când se termină bull-ul, păi hai să ne uităm în trecut, în toate ciclurile. S-a terminat bull-ul când a picat sub, nici n-are rău să vorbim momentan de asta, dar voi să știți așa, ca pe viitor, când sunt șanse până să termine bull-ul, când pică sub 9 EMA și 21, dacă ne uităm aici, 21, 2016, 2017, ți-a ținut zona portocalie de 21 EMA aici, media mobilă exponențială de 21 de săptămâni, ca să fie pe românește, ți-a picat sub range-ul ăsta aici, în ianuarie s-a dus, ok? A mai retestat, a mai făcut, s-a testat 55 EMA, s-a dus. Bun. De-aia ziceam aici, e foarte primordial să țină regiunea de 55 EMA aici. Ai avut prima zonă de bull. Aici ai avut o încercare, să zicem așa, de bull, dar ziceam, nu vreau să văd sub 55 EMA. Nu vreau să văd testat 100 EMA, adică sub 50.000 aici. Ai urcat peste, încă o dată. Acum, din nou, dacă ăsta merge, să duce 100-250 și apoi la un moment dat îți faci ceva similar, cum ai văzut și aici, bam, în 2021 ți-a picat sub 46.000, ai avut 55 EMA, ți-a mai făcut încă o dată, apoi ți-a testat 100, red flag-ul major, ți-a testat 100 EMA, ți-a urcat un pic peste 21.9 și apoi s-a dus, ok? Deci red flag-ul major o să fie în momentul când îți pică sub 21 EMA, ți-a dat 55 și apoi 100 EMA, care e linia albastră. Și atunci probabil bear market, pa, la revedere, orice bounce probabil va fi vândut într-un bear. Dar mai avem până acolo, asta o să le urmărim în momentul ăla când se întâmplă, momentan n-are rost să ne gândim la ele.
RSI ar mai putea avea ceva relevanță aici, ar mai putea merge. MACD-ul aici încă e foarte, foarte extins momentan, poate să mai țină, dar aici că e deja extins, iar putem să vedem buyerii pe daily un pic saturați, cum am zis mai devreme. Saturație aici o vedem în MACD, saturația pe BTC. Adică a împins, buyerii un pic s-au obosit și e normal să obosească un pic. Aici. Bun, am zăbovit prea mult pe BTC, nu e așa, domnilor? Vreți și ceva altcoinuri aici? Să ne uităm la ele. Hai să începem prima dată cu ce ați lăsat aici pe partea de super chat-uri și apoi facem celelalte alea mari, ENA, ZK, Solana, toate cele le facem imediat. 2 ore și 17 minute pe acest live. Mă lasă un pic vocea, să mai băgăm niște apă. Bun, hai să vedem aici. Începem de la primele super chat-uri. Vedem ce am ratat până acum și am ratat ceva. A dat Patrick Law 20 de ani membership. Să vedem prima dată Teta la 5 sau extraterestri. Teta la 5 sau extraterestri. Hai să vă arăt graficul de Teta, care dacă ar fi un noastră cheat, ar fi Teta. Hai să ne uităm. Să vă arăt despre ce vorbesc aici. În materie de Teta. Bun. Teta. Cam așa arată momentan. Ai avut complacency, anxiety, denial, panic, capitulation, adică ce am experimentat aici, în regiunea asta. Ai avut anger-ul, ai avut depression-ul aici, ai avut disbelief. Acum poți să faci sens de depression și disbelief aici și poți să fii deja în hope în regiunea asta și asta ar putea fi dip-ul din hope și ar putea urma optimism direct în regiunile superioare, dar mai repede o văd așa, adică fiind zona de disbelief aici, asta raliul ratat din disbelief, adică ăsta de aici. Acum, foarte, foarte important pentru Teta să-ți țină weekly-ul ăsta peste 1.6, foarte important, și apoi să urce peste 2.5. Și apoi putem vedea asta. Să știi că Teta, la nivel de a avea utilitate pentru token, există destul de mult și faptul e că ăștia deja au mult în spate. Poți să zici tu ce vrei despre Teta, dar au tot construit toată durata de bear, au făcut AI descentralizat, au făcut multe, bine, încercare de GPU descentralizat, că e diferență între AI descentralizat și GPU descentralizat. Au făcut multe chestii bune pe partea asta. Problema e că nu e pe Coinbase și nu înțelege nimeni de ce. Aia este problema mare. Dacă s-ar sta pe Coinbase, probabil 7,5 ar putea fi un target aici pentru Teta. Încă bine, atâta timp cât Teta nu spică sub zona de 95 de cenți aici sau 1,02 în regiunea asta, ok, ești într-o regiune în care, da, arată decent aici pentru o formațiune de bottom clasic, formațiune de bottom clasic aici pentru Teta. Cât va dura, rămâne de văzut, dar din nou, cred că da, încă am speranță în Teta, adică nu mi-am pierdut speranța în Teta aici. Totuși vreau această săptămână să închidă peste 1,6 neapărat, regiunea asta pe care n-ai mai pupat-o din iunie, bam, odată ce ai picat din range-ul ăsta din 2.4, ai picat aici. Ar fi un prim semnal bun, plus regiunea asta aici din 2022, la fel unde ai stat în bear până în regiunea de 52 de cenți. Ok? Pentru Teta. Cam asta. Acum, dacă ne uităm la Teta, un pic la oscilatorii aici, tot se arată cam la fel, adică ți arată că ai stat sub SMA 14, ți l-ai retestat aici fake out și acum ai foarte mult spațiu. Asta e frumusețea pentru altcoin-uri. Uite aici. Foarte mult spațiu. Sunt lăguite masiv față de Bitcoin. Uite spațiu ce are pentru RSI aici până la regiunea de 69. Nu mai zic dacă ar face un alt top aici Teta în range-urile astea superioare. Foarte mult spațiu de manevră ai pentru Teta pe RSI. Stocasticul și el arată bine. Asta vrei să vezi pentru continuare în range-urile superioare. Nu cred că a spus ultimul cuvânt aici Teta. De obicei stocasticul ajunge înapoi în range-ul asta. Iar RSI-ul măcar ajunge în zona asta de control a taurilor aici. Important e 1.6 pe weekly. Duminică nu știu dacă vom avea live, vom vedea. Iar MACD-ul de-abia ți-a făcut cross. De-abia a făcut cross-ul aici după ce s-a dus în cap masiv și a avut numai selleri. Sellerii s-au cam mai epuizat aici. Bine, majoritatea arată așa. Chiar nu e mai bine decât Teta, doar ce ți-au venit, ți-au retestat și apoi mai sus plecare. Bun, asta a fost Teta. Încă am speranțe. Încă există speranțe de la Teta. AI Music, mersi pentru 50 de ani membership. Snpad. Da, am vorbit mai devreme despre Snpad. Bun, Daniel Merieș mi-a dat 9,9, mersi, apreciez. Lire.
aici, sau euro-lire, văd. Turbo Orange, DUC, nu știu ce este Turbo Orange. Turbo Orange? Dominanța BTC își bate joc de alți. Așa pare, așa și-a bătut mereu. Hai să intrăm din nou ca să nu vă speriați, ca să vă arăt ce joc și-a bătut data trecută de alți. Nu e prima dată când dominanța își bate joc de alți. Din nou all time high aici, 61.17, targetul 61.9, aici aproape atins. Uite ce joc și-a bătut aici. Din 35, adică mai jos era dominanța. Din 35% s-a dus în regiunea de 72%. Aici ai avut doar un mic pullback aici în regiunea asta. Aici ai avut mai mulți scări. Știm foarte bine ce se întâmplă cu scările de obicei. Scările, vine liftul. Probabil a venit liftul cum a venit aici, în regiunea asta, și probabil cum a venit aici, în range-ul ăsta. Aici ți-a dat măcar, să zicem așa, dublu topul în regiunea asta dominanța. Ți-a avut un relief pentru altcoin aici, n-ai avut niciun relief. Niciun relief n-ai avut aici pentru altcoineri. E incredibil, dar adevărat. Se poate. Se va termina din nou asta? Da, cel mai probabil. Adică probabilitate foarte, foarte mare. Dar din nou rapid. Aici. Și din nou va fi la fel. Adică vei avea scări, lift. Când va veni liftul, nu vei ști când va veni liftul. Vedem dacă vine din range-ul ăsta de aici sau cine știe, poate se retestează zonele astea de aici de sus. Din 2021. Da, liftul e inevitabil. Liftul este inevitabil în materie de dominanță. Întrebarea este când. Cele mai mari șanse, desigur, decembrie până în mai 2024, 2025, decembrie, mai 2025, la asta mă refer. Aici, dar aproape, adică liftul vine în continuare, a venit inclusiv aici, 2017, lift. Va veni și liftul. CZ și Trump trimite BTC to the moon. Ce au făcut ceva sau s-a întâmplat ceva? N-am văzut. S-a întâmplat ceva. Bine ai venit, Vivre, pe live. Bun, nu văd. Bun. President-elect Trump to consider creating first event White House crypto roll. Yo. Nu știu, îți dai seama ce, nu știu, nu văd cum ar veni altcoin season având în vedere mania ce va fi în ăștia 4 ani de mandat al lui Trump, cu Elon și cu toți ăștia, cu jumate din oamenii care vor să fie puși probabil pro-cripto. Mi se pare greu. Mi se pare greu să nu. Mi se pare greu să nu vină liftul la un moment dat, asta zic. Ce înseamnă când scade dominanța? Păi poți să te uiți ce s-a întâmplat în 2017, mega altcoin season. Ce a însemnat asta? A însemnat te trezeai dimineața 2-3x pe fiecare. Adică te trezeai dimineața, timp de 3 luni de zile, toate făceau plus 50, 70, 90, 100% în fiecare zi aproape. Desigur mai aveai și corecții la un moment dat mai mari, dar ulterior din nou același lucru. La fel și aici, 2021, același lucru. Vedeai gol la 30, s-a dus în 500. Așa, ca exemplu. Bun, dacă sunt prost și am teta cu average price 6, să mai am puțin, păi average price-ul e foarte mare. Adică ce ai făcut când era 50 de cenți? Puteai cu sume mii să o duci, tată, să o duci ca lumea, puteai să o duci ca lumea. Bun, să mergem mai departe aici. Mai departe. Daniel consider că este o idee greșită să schimbăm din Bitcoin în ETH. Car BTC-ul după mine de la 20k și văd că ETH BTC la suport. N-a zice că e o idee rea. Dacă vrei să joci paritatea asta, nu zice că este o idee rea, având în vedere că de 2 ani de zile dominanța WOT este o idee rea. O parte nu este o idee rea, dar nu e sfat financiar, tu poți să faci ce vrei. Deoarece istoria spune că la un moment dat ETH va performa. Bun, Jason, sunt de câțiva ani aici și am învățat foarte multe. Dacă nu prin live-uri mă uit întotdeauna în reluare. Dacă vă uitați în reluare, ați ajuns la minutul ăsta, 2 ore și 25 de minute în momentul de față, lăsați un comentariu după live să vă spuneți părerea despre tot ce am discutat aici, tot ce am discutat, și partea de politică, și partea de piețe, tot lăsați un comentariu. Eu vă zic much love de pe acum, că vă uitați în reluare, și cei poate care se uită pe live și se uită din nou în reluare, lăsați un comentariu cu orice și vă răspund. Salut Daniel, ne-am întâlnit la Londra, am răspuns la asta, George Crețu. Mi-a făcut foarte mare plăcere să mă întâlnesc cu cei din Londra. Salut Daniel, Marathon Londra devine România din ce în ce mai rapid. Salut Daniel, Marathon Holdings din 5 localuri în care am intrat, sau 6, din 6 locale în care am intrat, în 5 se vorbea română, chelnerii erau români, bucătarii erau români. Londra devine România, adică frumos. Foarte frumos. Respect pentru diaspora. Mare respect pentru diaspora.
Bun, dar și pentru românii din România, că pentru ei câteodată e mai greu. Câteodată e mai greu. Bun, ăsta Daniel Marathon Holdings și teta am făcut, ne-am uitat mai devreme, Marathon Holdings. Imediat. Marathon Holdings, care este? Este ăsta despre Germania, Marathon Digital Holdings, Marathon Petroleum, care e? Cred că ăsta e, nu? Marathon Holdings, zic. Digital Holdings. Ăsta o fi, nu știu sigur, ia stai așa. Bun, ce s-a întâmplat ceva? Refresh, sunet? Ce? Nu mai sune? Ba da, nu știu ce s-a întâmplat. Cred că am vorbit de ceva și cred că din nou YouTube-ul nu vrea. Adică sunetul merge, ar trebui să meargă. Nu știu, cred că am vorbit. De ce am vorbit mai aici de ne-a oprit? De Trump? Am zis de Trump din nou, cred că are probleme. Marathon Digital. E Mara, presupun. Mara Holdings, asta e? Cred că la Mara te referai. Eu așa zic. Sunetul merge perfect, te refresh dacă nu vă merge. Da, probabil ceva nu i-a plăcut la YouTube. Să întreb pe sunetul, nu cred. Merge perfect sunetul, adică nu văd nimic. Da, refresh. Să întreb pentru 5. Da, probabil că am zis de amp. Am zis ceva de... Dar trebuie să meargă. Momentan nu văd niciun fel de problemă. Adică nu văd o problemă pe sunet aici. Sunetul ar trebui să meargă impecabil. E lag între video și sunet. Refresh. Sună de în față și tu ești în urmă. Posibil, ia. Îmi zice că conexiunea este excelentă, deci nu știu de ce. Why, sir? Why you do this? Why you do this? Merge perfect. Depinde pe ce te uiți, nu știu, habar n-am. Depinde de internet. Este decalat. Bun, merge. Merge, da, mie zice conexiune excelentă. Deci, tu fața de ce se aude? Te-a atacat Matrix, probabil. Da, nu văd niciun fel de problemă din punctul meu de vedere. Deci continuăm. We go. Un refresh dacă e ceva. Bun, Mara, cred că Mara Holdings, la asta te referi aici, cel mai probabil. Dacă ne uităm aici, avem 31, 13, 53, 52, bullish a zice. Targetul rămâne înapoi în regiunea asta, ai aici minim, ai minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare aici, ok? Aici pentru maraton, a zice regiunea asta, deci 60 rămâne valabilă din nou aici pentru maraton. Bullish Mara. E bullish bullish în continuare, place ce văd, dar abia ai avut cross-ul pe MACD destul de bine aici. Ne atacă matricea. Bun, YGG te rog, mai are șanse de all-time high. YGG USD Atom. Ne uităm și la Atom imediat, că pare că a scos cap. YGG, mare șanse de all-time high, improbabil. A zice că din nou se va întoarce spre bottom și va încerca dublu, triplu, habar n-am ce este aici. Bottom, ca ulterior să se din nou 1, 13, 2, 4, 3, 5. Aici că asta ar putea, dar mai sus de atât nu-l văd neapărat. Nu-mi place. Ok, nu-mi place. Acum vedem dacă ține nivelul ăsta de 0,42. Dacă nu, probabil din nou un bottom aici și bounce. Să e gândul la 200-250, adică măcar peste 100 ar trebui. YGG, o analiză pe NS, face parte din ecosistemul SUI. NS. Unde îl găsim pe ăsta? NS USD. SUI Name Services, nu? Oh, interesant. Pare că încearcă un bottom, dar având în vedere că e atât de tânăr, foarte greu. A zice ăsta foarte, foarte bullish dacă urcă peste 0,24. A zice destul de bullish dacă urcă peste regiunea aia. Mai închidem de aici. Băsescu la putere nu ne interesează. Bun, dacă ne uităm aici, încearcă un bottom. Confirmarea va veni de-abia peste un 0,42. Dar binișor, a zice. Binișor cât de cât binișor aici pentru un bottom. Dar nu prea aici analiza pe chestii de genul ăsta. Ok, dar pare binișor. Bun, mai departe. Bro, ai greșit, totul e automat din Sănăpări, nu trebuie să deschizi aplicația.
Bun, am înțeles treaba asta, dar tu trebuie să downloadezi aplicația, că dacă nu ai, fix asta am zis, din store. Dacă tu nu o iei, cum vine reclama? Trebuie să iei aplicația, ok? Trebuie să ai aplicația de SNP-Ad și atunci, dacă ai pornit aplicația, tu nu trebuie să faci nimic, asta am zis, îți intră reclamele, nu trebuie să faci tu nimic ca să-ți intre reclamele respective. Nu știu, cred că n-ai înțeles detalii sportive exact ce am zis, că nu-ți pornesc reclame dacă tu n-ai aplicația. De unde pornește? Din neant, trebuie să ai aplicația pe televizor. Daniel, ceva despre moșneagul LTC. LTC-ul s-a trezit un pic aici pentru că s-a rebranduit în Memecoin. Și am văzut că a început să facă glume pe Twitter de asta. Bun, nimic interesant aici. N-a mai avut tentativa asta. Cred că ulterior va încerca zonele superioare încă o dată. Cât poate 200 plus aici pentru ăsta. E foarte clar, regiunea de 112. Aia e. Dacă urcă peste 112 s-a dus aici. Bun. Nu știu dacă ai înțeles că SNP înlocuiește reclamele externe de pe postul TV. Ba da, fix asta am zis. Fix asta am zis. Sau Daniel, o analiză trec pe FET. Mulțumesc. Bun. FET USD. Fetch. Fetch. Dacă ne uităm la fetch. Bun, dacă ne uităm la fetch, în continuare slab, am vorbit despre fetch, bine acum earnings-urile pe Nvidia discutăm imediat, dar în continuare slab din perspectiva faptului că n-a putut să reia 1.5. Când a fost să reia 1.5 a venit fadul ăla, care a fost un fad real, pentru că au pus merge când era la rezistență. Felicitări! Cea mai slabă decizie probabilă. Când toată performanța tu ți-ai pus merge aici ca să dai rec pe token. Grozav. Cred totuși că nu e încă atât de rău. Adică probabil va performa ulterior spre 4-5 dolari aici pentru fetch. Momentan vrem să vedem, trebuie să potolească, trebuie să facă merge fără a se rebrandui NASI. Nu cred că o să atingă peste all time high. Momentan probabil un 0.95 aici ar fi zona relevantă. Dacă ne uităm pe RSI un pic, încă e în zona în care ai urcat și acum retestez range-ul ăsta. Nici pe ăsta nu-s bearish, dar vreau să-l văd peste zona de 1.5. Eu vreau să văd și MACD-ul aici. MACD-ul nu știe ce vrea de la viață. Nu știe ce vrea de la viață aici. Trebuie ajutat. Neapărat. Bullish stava peste 1.5. Rămâne același lucru. Posibil să facă ceva de genul ăsta. Să vină să testeze 0.96. Minim urcare. Și de-abia apoi să spargă range-ul ăsta. Totuși rămân bullish macro. Bun, fece am făcut. Am luat ZK Sync recent și aștept bull. ZK Sync. Hai să ne uităm la ZK. USD. În ZK Sync. Cred că îmi trimite și Melissa aici super chat-urile și mulțumesc. Mă uitam să nu ratez ceva. Asta era. Mersi, Melissa. Apreciez. Bun. Da, lăsăm la ZK Sync. Mersi, Melissa, pentru super chat-uri. ZK. Asta la ZK. Mi-am schimbat părerea că ulterior va sparge range-ul ăsta de 16? Nu. Pentru că tot atonează. Se poate observa aici. Tot atonează. Momentan, foarte important să ține 13.6. Dacă nu, probabil va mai da încă o dată spre zona asta de jos, de 9.894, unde probabil mă va interesa din nou ZK. Dacă se duce în regiunea asta. Momentan pare că ține cât de cât range-ul ăsta aici. Încă rămân pozitiv pe el atât timp cât îmi menține 13 cenți, să zicem, chiar 11.7 rămân pozitiv pe el, cu astea două targeturi de magnet aici. Termen scurt, pare un pic stresat, dar pare că din nou face bounce de la zona de rezistență, deci îi dăm timp. Bun, că tot ai zis de Black Mirror, SNP este într-un episod în care ești obligat să vezi reclame când te trezești, astfel plătești. Interesant aici. Acum nu știu cum o să privească ceilalți asta. În Black Mirror erai obligat pentru că a primi monede ca să poți să-ți treci viața să cumperi. Nu știu. Dacă ajungem acolo, poate nu atât de extrem, știi? Probabil o să ajungem acolo, dar sperăm că nu atât de extrem să fie lucrurile. Da, Daniel, se consideră profit dacă schimb în USDT, USDC sau doar dolar euro?
Am răspuns și la asta. Poți să dai stort după all de asta. Am zis mersi Crypto, să apreciez. George Mihaile, mersi pentru 10 lire și ne-am întors aici la Atom. Ultimul și apoi mergem mai departe. Mai avem aici Nvidia Earnings, închidem și piața bursieră imediat și vedem și earnings-urile pe Nvidia, care dacă ele sunt bune și preconizarea ar fi că ar trebui să fie bune, ar putea aduce lucruri bune și pe partea de crypto AI. Ice Open Network și Aevo. Dan, uite în descriere 25 de lei super chat-ul minim, deci mai adaugă, ca să citez un clasic, ai greșit buzunarul băiatul meu, desigur este o glumă, nu fac asta ca să mă îmbogățesc eu, ci ca să ținem live-ul ăsta cât de cât corect și să nu analizăm orice, doar cel mai de pe chat pleacă și dacă analizăm orice monedă. Bun, încercăm să le ținem pe astea mari. Bun, atomul ăsta nu-mi place, atomul SD. Îl vreau pe atomul normal, nu ăsta, atomul SD. Hai să ne uităm aici pe cripto. Atom, am scris altceva, atom USD, Cosmos. Bun, Cosmos place, 6.2, dacă ar închide weekly-ul peste 6.2, 6.3, ok, asta și vrem de la el, dacă te uiți aici de la Atom, îți încearcă un bottom, îți încearcă minim în urcare, nu era degeaba regiunea asta de aici pusă pe grafic, deoarece aici, dacă ne uitam pe RSI, din nou era într-o regiune în care n-ai mai fost din 2023, de un an de zile. Astăzi regiuni de bottom, dacă v-ați uitat suficient la aceste live-uri. Mai fost una în 2022, 2023 și acum 2024, care de cele mai multe ori a adus aici un raliu. Dacă ne uităm, aici s-a adus undeva la 155%, aici s-a adus 124%. Momentan, din zona asta de aici, s-a adus 81%. Aici ar fi undeva la 185%, deci în 10. Ai putea. Acum asta nu poate să fie bull până când nu reia de-abia măcar un 12%. Regiunile astea superioare de aici. Care putea rula până aici și încă să fie în trend descendent Atom. Dar realist vorbind ar trebui să-ți facă măcar regiunea de 10, 12, 13 aici în range-ul ăsta. Ai greșit portofelul, băiatul meu, corect. Ai dreptate. Dar da, bine, dacă închide peste 6.2 probabil vom vedea ulterior regiunea de 8.3 și apoi probabil 10. Binișor, dar l-am analizat și ziceam că cel mai probabil va veni bounce-ul de aici. Vrem să țină nivelul ăsta la weekly la final. Fără spam, vezi că vă avertizează Melissa, vă dă bani la toți. Melissa nu se joacă, adică cu mine vă mai jucați, dar cu Melissa mai greu. Cristian Cardu a venit aici și a scos cardul încă o dată. Cristian, apreciez foarte, foarte mult pentru donația pe care ai dat-o pe live. De aici. Vrem să ne uităm aici, lăsați comentarii rapid. Lăsați comentarii rapid și nu uitați de like. Like-ul e și el aici. Cristi Niculescu a găsit aici un membership. Lăsați aici, lăsați comentarii să curgă. A venit Cardu, asta zic. Cristian, much love. Să curgă comentariile, să nu mai vedem chat-ul. Ne place când nu mai vedem chat-ul câteodată. Tia, imediat mergem și la Tia. Răbdare, că ajungem și acolo. Bun. Am vorbit într-una de 2 ore și 40 de minute. 2 ore și 40 de minute în care am vorbit într-una. Boom baby, încă n-au ajuns la final membership-urile. Ajungem și la ENA imediat. Aveți puțină răbdare. Zboară comentariile aici. Nu uitați de like. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, ce de la XFi puteți testa platforma aici. Probabil vor veni chestii interesante pe XFi în perioada viitoare. Aveți aici jos, aveți desigur și ETF-uri, aveți și NordVPN-ul aici, aveți toate dealurile importante aici, inclusiv Bybit-ul. Dacă vreți să tranzacționați, aveți aici Bybit și Binance, ambele. Aici aveți un airdrop până la $500. Bun, se mai vede, se vede. Bun, mergem mai departe. Deci atomul, bine. We know fade, mutarea asta nu e de fade-uit aici pentru Atom, pentru că weekly chiar închidere peste 5.4, îți închide peste 21 EMH de obicei, îți duce în regiunile superioare. Pare doar începutul aici, la fel și la DOT, că tot zicea cineva pe chat de el,
Polkadot același lucru, pare doar începutul și pentru Polkadot. E normal să ai ceva rezistență în prima fază și ceva sell-off după un raliu de genul ăsta. Important e să-ți țină $5 aici, ca apoi să-ți testeze 8. Nu cred că s-a terminat. Și XRP BTC, dacă ne uităm pe XRP BTC, știți că ne uitam la el, dacă mai țineți minte, nu era ăsta, XRP BTC. Bun, dacă mai țineți minte, indicatorul de altcoin season e acolo. Începe altcoin season de cel mai multe ori când ăsta se face bottom în regiunea asta. Poți să observi cazurile din 2014 inclusiv. Nu cred că data asta va fi diferit. Ăsta e un prim semnal că probabil intrăm în zona mai speculativă. Targetul e aici. Pare de-abia un început momentan în ceea ce privește un potențial altcoin season. Și ăsta e un fel de încă 50 de la Cristian Cardu. Loviți aici comentarii. Loviți puternic. Mulțumim, Cristian. Mulțumiți lui Cristian pe chat. Avem ce până când se închid piețele și probabil vom vedea niște Nvidia earnings împreună și vom ieși un nou live epic. Un nou live epic, am intrat, am dat tot, nici vocea nu mai mă ajută. Nici vocea nu mai mă ajută. Loviți aici, a venit un super chat care a plecat. Nu mai. Ce crezi despre Grab pe stock și de ce pumpul recent nu a primit corecție? Ne uităm imediat. Loviți aici. Loviți aici puternic comentariile. Loviți puternic comentariile. Loviți tare. Loviți tare. Bun. Și pe Instagram, dacă vreți să-mi dați follow, Real Daniel Niță. Exact așa, Real Daniel Niță pe Instagram. Mă găsiți, postez și acolo de multe ori. Bun, hai să continuăm. Deci XRP BTC, prima iterație aici de altcoin season pe XRP BTC. Pentru cei care zic că se oprește, nu neapărat. Istoria îți spune că odată ce XRP îți urcă peste zona asta 00142 versus Bitcoin, nu se oprește până în regiunea asta de aici, 0,00286 măcar. Asta ar însemna că XRP USD ar mai putea avea de mers aici. Foarte bine. Pe XRP, odată ce s-a spart 74 de cenți, oricum targetul era aici ulterior pentru XRP. L-a atins un pic regiunea de 1.28, ceea ce era normal să crească o rezistență, dar cred că ulterior va atinge spre 1.82, din nou regiune superioare. Am mai vorbit de XRP. XRP este într-un triunghi ascendent sau triunghi simetric, dacă e să o iei așa. Masiv aici, de o lungă perioadă din 2017. Adică nu e de fade-uit ăsta, când va urca peste 2 și va încerca all-time high, probabil se va duce. Doar ce într-o macro reacumulare, acum cu Gary plecat, e posibil să miște și ăsta. Dar însă este real, momentan este, dar la un moment dat probabil va fi doar AI Daniel Niță. O să vorbească AI Daniel Niță cu AI de pe chat. Alex Enescu, bine ai venit pe Patreon. Mersi pentru pledge. E gândit să treacă de 30 și ne ducem rachetă până la 32. Melissa, când mai faci video informativ, Melissa are altele de făcut și probabil o să vedeți ce a avut Melissa de făcut undeva prin decembrie. Cel mai probabil. Dar posibil, dacă are timp Melissa, o să mai filmeze un video. La un moment dat avem deja ceva ce ar putea filma. Este, să zicem așa, o comparație între SUI și Solana. Analize. Numai timp să aibă, dacă ziua ar avea 56 de ore, ar fi bine. Bun. Dar, în momentul când filmează, poate e bine să dai și un like. Zic, nu știu. Poate. Asta ar fi interesant. V-am zis, partea feminină din cripto este nedescoperită în momentul de față, absolut deloc. Ceea ce e păcat. E foarte păcat. Cât mai multe persoane de gen feminin ar trebui să intre în spațiu de investiții. Neapărat. Mai vezi un dump pe alți. Pare că suntem la un super momentan, dar se mai poate încă unul. Bun, XRP-ul continuare bine.
Bine XRP-ul aici. Atâta timp cât XRP-ul ține această zonă de aici, de 75 cenți, extrem de bine. Extrem de bine. La fel și ADA Cardano. Hai să ne uităm la dinozauri. Cardano. Zicea lumea, domnule, uite analiza pe Cardano. Domnule, Cardano nu mai face, nu mai drege, nu mai face, nu mai drege. Un fel de ETH, știi? Adică tot slow bleed. Aici dacă ne uităm, Cardano din nou, targetul real este 1.2. Nu știu dacă va urca peste 1.2, sincer să vă zic, dar targetul real este 1.2. De ce? Păi e toată mutarea asta de aici, care probabil va fi închisă. 1.2. 1.25. Aici pentru Cardano. Și vedem de acolo ce se întâmplă. Lontan, ești la o zonă de rezistență primară pe care vrei să o spargi, cea de 7780, unde era și un target primar pentru ADA. Aici. ADA la macro nu era. ADA la macro nu este rea. Dacă putem să observăm aici, unde ți-a pus subsolul. În regiunea asta ți-a pus subsolul de 24 de cenți. Nu e rău. La macro încă decent aici. Ar putea să facă all-time high. Bă, nu m-ar șoca să facă all-time high. Acum eu nu știu. Vedem ce se întâmplă aici în 1-2. Hai se va decide. 1-2, 1-5. Hai se va decide soarta. Dar real ar trebui să ajungă măcar acolo. Așa arată pe weekly din 2020, dar asta a avut, 2018. Nu arată atât de rău. Ar trebui măcar regiunea asta de aici testată pentru Cardano. Deci Cardano poate să mai meargă. Dacă ne uităm pe RSI, RSI un pic dus la extrem aici. Ar mai putea mai sus, dar din nou un pic dus la extrem. Iar MACD-ul la fel. Mulțumesc pentru susținere, much love all. Melissa, much love. Ești top. Ești topul de pe lume. Bun, salut chat, a vorbit Daniel de ENA. Încă nu. Ai ajuns bine. Încă nu. Bun, ce-am mai arătat? Ice Open Network și AEV. Ice Open Network pe KuCoin, dacă ne uităm aici, avem regiunea asta 0059 pentru Ice Open. Îmi pare un pic topi aici, probabil se va întoarce în range-ul ăsta. Nu-mi place, zberiș pe el, zberiș. Doar dacă ăsta îmi reia nivelul de 008 aș putea fi bullish. Până atunci cred că e posibil să întoarcă aici măcar în nivelul ăsta. Iar AEVO probabil bottom. Probabil bottom pe AEVO. Probabil bottom. Ulterior nu ăsta e AEVO. 33 de cenți, da, probabil bottom mai similar cu Celestia în range-ul ăsta și ulterior probabil va încerca 50 de cenți, poate cine știe 77-80, cam atât de la el. Cam asta. Vorbind de TIA, să facem TIA și cu ENA aici. Că tot eram în range-ul ăsta. Bun. Dacă ne uităm aici pe TIA, avem 502. TIA același lucru. Trebuie să spargă 6-2. Până atunci, reacumulare. DCA and chill, baby. DCA and chill. Mai treci dimineața, mai iei o TIA. Mai treci dimineața, mai iei o TIA. Mai iei o pastilă TIA. Mai iei, dacă vrei, îți dai seama. La prețurile astea de jos, de aici. Pentru TIA m-ar mai interesa, da. Dacă vine aici să scad prețul mediu. Ar fi un 5, ar fi bun. Un 5 preț mediu ar fi bun aici. Momentan încă nu pare că și-a timp aici TIA pe range-urile astea de jos. 6-2 rămâne valabil. Dacă ne uităm pe un weekly bătut de soartă, îți tetonează regiunea de RSI, totuși ai aici foarte mult de închis la un moment dat pentru TIA, când va da drumul la motoare. Dacă ne uităm și pe MACD s-a făcut un cross de aici, dar neconcludent momentan. Rămâne aceeași analiză. Reacumulare, 6-2, a închis ochii, 12. Bun. Pure AI, meme-ul celor de la Humans, a lansat racheta. Nu știu dacă e aici. E la listat l-au creat ei, nu? Cei de la Humans. Asta e doar pe... Nu cred că se tranzacționează nicăieri momentan. Cred că e pe DEX. Cred că este pe DEX. Bun. Văzusem. Pe Solana a făcut. Ne uităm imediat că sunt mai multe iterații a acestui token.
Cristian Cardu a mai băgat aici încă 50. Băgați. Bun, cred că ăsta e. Cred că ăsta e de aici. Se poate vedea. E meme coin-ul lansat de cei de la Humans pe live-ul lui Crypto Banter. Ăsta. S-a dus. Lichiditatea, destul de thin order book-ul aici. A fost în top undeva la 0014. Dacă ne uităm pe Pure, ce capitalizare are în momentul de față? Trebuie să aibă câteva milioane. Aici. PDV-ul la 5,6. Momentul de față. Da, la ce manie pe meme coin-uri nu m-ar șoca să se ducă. Acum depinde și cine o să-l pompeze dintre influencerii mari aici, pe Pure. Băgați acolo. 3 minute. Wow, cum a trecut timpul. 3 minute, mergem pe Bloomberg ne uităm la earnings și încheiem. Bun, dacă ne uităm la earnings aici, Nvidia avem așteptat 0,74 EPS, earnings per share, adică per acțiune. Aici, pe fiecare acțiune, 0,74. Iar la nivel de revenue avem 33,09. Cred că va lovi. Acum, înainte Nvidia, înainte cu 2 minute de închiderea bursei, nu neapărat, că ăștia raportează un pic mai târziu, la minus 0,97 aici pentru Nvidia. Mai avem un pic. Hai să intrăm pe Bloomberg, dacă tot suntem aici. Am cam analizat tot în afară de Etena. Hai să mergem pe Etena repede. Etena foarte simplu. Ține 50 de cenți, sunt bullish. Sunt sub 50 de cenți, reacumulare 37, 42, regiunea asta. Dar ulterior, cred că Etena rămâne aici. Rămâne $1 pentru Etena. Avem și trendul ăsta foarte, foarte frumos. Poate să mai ducă în regiunea aia. Dar tot bullish rămân aici. Chiar că vine în range-ul ăsta, poate să mai pune un minim în urcare aici. Și ar fi extrem de bine pentru Etena să facă un pullback de genul ăsta. Și m-ar interesa range-ul ăsta din nou. Prețul mediu e 30 de cenți pentru Etena pe care l-am. Bun, hai să ne uităm aici la Bloomberg un pic. Bloomberg Live. Să închidem bursa. Și revenim a Bloomberg Live, închidem bursa, vedem și earnings-urile pentru Nvidia și am ieșit. Bitcoin at a record 94,212, up now by 2.1%. Imediat ne uităm. Asta e, așteptăm să nu fie niciun sunet. Minus 1% Nvidia înainte de earnings aici. Imediat vedem închiderea bursei. Bun, da, Bloomberg Business News Live ar trebui să fie aici. Aici ar trebui să fie în mare parte închiderea pe bursă. De noul proiect de pe Launchpad MVX, ce zici? Nu m-am interesat. Sunt foarte multe care să mă intereseze și n-am avut timp. Consider că Zeche poate face 081? Da, consider că șansele sunt decente. El este cardul, exact. Cristian Cardu este cardul. It's a wrap for a Wednesday, Nvidia Wednesday. U.S. stocks with the S&P down less than 0.1%. Dow Industrials up 132. Mai avem un super chat, da, TGT imediat. Nasdaq at the closing bell down by 0.1%. Again, your 10-year 4.41%, the 2-year 4.3%. Again, we're on Nvidia Watch. The second we get those headlines, we will break the news right here on Bloomberg și link Radio. imediat. For on-demand news 24 hours a day, subscribe to Bloomberg News now wherever you get your podcasts. I'm Charlie Pellet, and that is a Bloomberg Business Flash. This is Bloomberg Business Week. Insight from the reporters and editors who bring you America's most trusted business magazine, plus global business, finance, and tech news as it happens. Bloomberg Business Week with Carol Messer and Tim Stenop. Ok, nu vrem neapărat asta. Vrem să vedem momentul de earnings, asta ne interesează.
conversations to come in just a moment. Dana Dioria sitting down with us, Co-Chief Investment Officer at Envestnet, really in terms of support, services, products for the investment advisory world. So I'm curious what she's going to have to say. What are you looking at? The S&P 500, a rare orange day when you type in WEI on the Bloomberg terminal. It's not red, it's not green, it's orange. Because the S&P 500 was unchanged today. It's kind of one of those days. 0.00%. It's almost like, Tim, we're waiting for something. Yeah, T-minus 19 minutes. Okay, how's that? Oh, NVIDIA. Yeah. Yeah, as soon as they break at 4:20 p.m. Wall Street time, a number that Matt Miller loves very much so. That makes sense. Yeah, it does indeed. Anyway, we're going to break down those results. We're going to talk with Dana in just a moment. We've also got David Botset, Head of Innovation and Stewardship over at Schwab. ETF investing. They had a new ETF, I believe, come out in the last week or so. They are always thinking about new Așteptăm items in the space. earnings-urile. We're gonna get into that. And then, folks, we are going to be all in on NVIDIA results, looking at it from different perspectives and watching that trade after the release. Yeah, we'll be joined by Kunjan Sabani over at Bloomberg Intelligence. He's a senior semiconductor analyst. We also got our managing editor of tech and global cybersecurity, Lynn Dewan, joining us. Bloomberg Tech's co-host, Caroline Hyde, joining us as well. So we got a great roundtable on everything. And that's just, 3/5 of the folks who are joining us. Exactly. All right, let's get to Dana Dioria. It's so sweet to have her actually here on site with us. We're often talking to her remotely. Dana is Co-Chief Investment Officer at Envestnet. They provide technology and services to the wealth and asset management. They've got more than $5.8 trillion in platform assets, more than 108,000 advisors, 16 of the 20 largest U.S. banks, 48 of the 50 largest wealth management and brokerage firms, more than 500 of the largest RIAs, thousands of companies as clients. She's all in, and I got to say their platform sees a lot, Tim. Dana Dioria, good to see you. Welcome. Welcome to you. Thank you for being... Usually we see you in a little screen on in our studio. In the box. So it's good to see you here in person. What's the tone that you're taking away here on this first day at Schwab Impact? Well, I think it's awesome to have you here with in our ecosystem, so to speak, right? The retail advisor. Yeah, look, it's all energy, right? It's a lot of excitement. I've always said, and I often say, that asset management and tech are sort of blurring the lines a lot. And as tech gets better and better at bringing solutions to the advisory base, and we're just seeing that in these type of conferences, and impact is, just huge in our space. Tell us about flows and stuff. And I also think if you've seen anything different or what you're hearing from your client base post-elections, right? One element of what is it going to be, how's it going to play out is off the table, and then there's a new set in terms of the policies to come. Yeah, for sure. I mean, of course, there was the Trump trade, and if you happen to get, I won't say happen, if you made that bet, and pharma and fossil fuels and financials, 20 de minute, mamă. Regulation and everything. I mean, certainly you made a buck, right? Urăsc ăștia de la Nvidia că stau mult. Crypto, boom, right? Wait, when you say pharma, do you mean shorting pharma, or do you mean just lower regulations, right? The whole idea if around. RFK's in charge, he might get a little angry with pharma. You're right. I mean, there's new. Truly, and we saw pharma point. companies fall when his name was quoted or when his name was announced. And there's new and every day, right? New information, especially now that we're getting all the cabinet picks. I think I draw the line between what was happening prior to the election and what people were kind of obviously taking that bet, and the market price can only reflect probabilities să mai facem analize. The outcome and some. Hai să mai facem analize între timp. Nu mai stăm aici până vin earnings-urile. Link USD. Am trecut de 3 ore pe live. Dacă ne uităm la link 14:41. În aceea zonă are ca ETH. Ai venit aici, ai retestat regiunea de bear cu un wick și acum ești peste nivelul ăsta. Bine, a zice. Ții suport 12.9, de fapt 12.5, foarte important. Apoi, dacă urci înapoi peste range-ul de 18, cred că vedem all-time high. Aici pentru link. Va fi aceeași mutare. Dacă e ceva care crește cu ETH, ar fi Chainlink cel mai probabil aici. Bine, bullish în continuare. Plus putem să vedem aici răsăriu destul de bine și are spațiu de manevră. La fel ca Theta. Place, cred că ulterior mai sus. Iar graficul arată așa. Overall. Place link. Acum cred că am mai ratat ceva aici. Imediat mă uit. Da, TGT-ul și UMA. TGT Stonks, cred că ăsta e, nu? Presupun. Ce s-a întâmplat aici? Minus 21%.
Fact of the day, Target Corporation inventory rose 3% în Q3 driven by measures to prevent post-strikes leading to higher supply chain costs and affecting financial results. Ok, asta pare că s-a întâmplat. Totuși, bă, la macro e bună, știi, din 90 de aici, destul de bună. Destul de bună, dar momentan mult prea sus. Acum, interesant ar fi nivelul ăsta de 87 aici, destul de clar, probabil îl va atinge. Și apoi nivelul de 51, dacă punem niște EMA-uri aici, clar, asta e zona 200 moving average. Adică că probabil atinge între 86 și 51. Bearish aici, momentan, pe medium term, dar mai are un pic, poate până la bounce. Bun, altceva? UMA USD. UMA spre zona de bounce momentan. Vedem la 2.44 aici pentru UMA. Din nou la zona de bounce, din nou spre bottom aici. Asta e zona de exit. Cred că am mai formulat aici. Va fi greu pentru asta să urce peste nivelul ăsta. Aici e zona de exit pentru UMA 4.763 în continuare. Termen scurt probabil să-ți vină din nou aici înainte să-ți facă un nou rebound. Dar la bounce. Bun, le-am făcut și pe astea. Hai să ne uităm la Bloomberg dacă ceva, dar momentan nimic aici relevant. Probabil o să mai dureze ceva. Ce mai încerc pe chat? Avem Nvidia? Nu avem Nvidia. Probabil o să mai dureze un pic. Probabil o să mai dureze un poco. Un poquito. Bun. Mă lasă vocea. Nu este o veste bună. Oscilatorii pe SUI arată oribil. Da, nu cred că ne-am uitat pe SUI prea mult. Ia stai așa, SUI USD. Da, e bearish, termen scurt, poate median. Da, mai repede scurt decât median. Dacă nu te mai aici pe SUI, rapid. Bun, SUI ce a făcut? A venit și a testat 9 EMA-ul de-abia. Nu poți să zici că e bearish. Adică chiar dacă se întoarce în 2.9, nu poți să zici că e bearish. Dacă te uiți aici la RSI, da, pare un pic topy pe daily, iar weekly-ul pare că și el e un pic spre o zonă de corecție, dar cam atât. Da, ești în zona corectivă, cred că totuși ulterior va merge mai sus după corecția asta. Important această corecție să nu pice sub 2.88. Asta ar fi important pentru menținerea trendului ascendent, care e unul destul de bun, pentru SUI. Aici. Destul de ok. 2526 iar e important. În ce investim în BER pentru a face profit? TLT. Zic de multă vreme TLT. TLT care știți foarte bine că mulți ziceau să investim aici în TLT. No. TLT-ul aici. Sub nivelul de 87 până la nivelul de 82. Dublu subsolul ar putea fi regiunea în care ar putea începe o recesiune, dar până atunci nu prea apare. Până când vedem range-ul ăsta atins, probabil nu vei avea mari probleme. Dacă ne uităm aici la Treasury Bonds, avem azi o mică urcare pe US10, US2 urcă un pic mai mult. Încă nu și-a atins targetul mare de urcat, US2 și US10 aici. Dacă ne uităm la yield curve încă sub control. Pare chiar că vrea din nou inversiune aici. Ok. E ok. Pe Stonks ne uităm la Nvidia minus 0.38 în pre-market. Așteptăm să vedem. Nu e dump, îl vedem la minus 0.4, adică nu văd mare lucru. Nu văd mare lucru aici pentru Nvidia momentan la nivel de preț minus 0.5. Ok, pare că acum o ia un pic mai la zona de dump în post-market. S&P-ul, Bitcoin 94.178, nu-i pasă momentan. Nasdaq-ul aici a făcut un bounce pe final de program decent. A recuperat bine, a recuperat foarte, foarte bine, deci din 20.300 până în 20.600 a recuperat bine, nu e rău, n-a închis rău. S&P-ul și l-a recuperat foarte, foarte bine aici, vedem că a închis pe 0, ceea ce e bine, iar Nasdaq-ul pe minus 0.0, nu e rău. Nu e rău, că era mai în groapă mai devreme dacă țineți minte, iar DXY e un pic topi aici, un fel de dublu subsol dacă ne uităm pe daily, poate că a avut un bounce azi destul de frumos, posibil să-ți corecteze mai departe. Coin probabil va face all-time high mai devreme sau mai târziu, MSTR-ul în continuare îți arată ce se va întâmpla cu Bitcoin, cum ne uitam, mai țineți minte înainte la MSTR,
MSTR-ul din nou ți-a atins toate zonele aici, până în 3618,452, mai e o zonă de 800, dar ți arată în continuare că, azi a pus un 10%, că cel mai probabil Bitcoin va avea un pullback și apoi va continua agresiv spre zonele superioare. Adică bine. Bine aici. La macro MSTR-ul nu ți-a atins? Ba da, abia acum ți-a atins all-time high-ul nemai făcut din 99. Mai faci iarăși o corecție de genul ăsta? Da. La fel ca și aici, da, probabil va mai avea corecții de genul ăsta, agresive. Ăsta e blow off top aici, clar. Asta este blow off top, probabil aici pentru MSTR, 700-800 rămâne de văzut. Asta ți arată că și Bitcoin probabil va intra în zona de blow off top curând. Bun, ne întoarcem aici. Mai zic ăștia ceva relevant? ETFs. You know, the first thing we start with is what are the investor needs? You know, that's Ți-ai at the mutat heart în of the America? Nu. ethos of everything we've been doing in ETFs for the past 15 years. Nu, you nu, mentioned, and that's nu-mi really place. helped compel us to up to Decât în $400 vacanță. billion in O să fiu la assets in our conferința ETFs. din Vegas. So we've been doing an annual ETF investor study now for over a decade. That's asking questions Olanda of e both ETF investors 10.000 de and clase non-ETF peste. investors about Ca orice. their various views Mâncare, on how do they stil think de about viață, ETFs, ce vrei. what's most important to them about what they're Până și investing România e in, mult and what peste. categories they may invest in the future. That provides us a lot of great insights to help drive our innovation in the space. All right, so for non-ETF Da, Trading investors 1.2 versus nu are ETF TLT, are investors, doar what they eToro. want, is it different? You know, there are some nuances to that. So in some WMTX cases, it's World very much Mobile the same. Token e It's doar pe un things that they're exchange looking partener at when they're ADA. selecting an Cumpărat ETF în like pre-sale cu cost. 0.2, nu am Right, vândut la 1, that ce stands tare out in crezi că am both putea vedea. Dacă îl categories. găsesc, îl But there facem. are other areas where we see non-ETF investors. Mersi, they need Melissa, more aveți linkul de education, eToro they need more acolo, pe insight, chat și because toate their linkurile confidence relevante le level in aveți pe chat. selecting an ETF is much less than those that are ETF investors. Makes sense. It does. Hey, listen, one thing that they need Targetul pentru is a TLT pe mortgage-backed 120. security ETF, which just you guys launched this week, one day ago, yesterday? Yes, it was. So tell us about that. You know, when we listen to our investor base, the one thing that they tell us is we need more precise tools for our fixed income allocation. You know, we go back a decade and everybody was using the aggregate index to get their fixed income exposure. But in a dynamic interest rate environment like we're in today, they want to control for sector exposure. They want to control for duration. They want to control for the credit quality of their portfolio. Mortgage-backed securities is one of those that frequently are utilized in a portfolio, but they think about how do I redynamicize that aggregate exposure. Ok, dacă ăsta e aici și ai luat la 0.2, probabil bearish, probabil se va întoarce spre 0.3, după cum arată aici, spre regiunea asta. Totuși, overall bullish, adică overall probabil va urca spre regiunea asta. Nu știu dacă e ăsta. Pentru că ăsta n-a fost niciodată. World Mobile Token, o fi ăsta. Ok, altceva. Altceva. Da, pare același în mare parte. $1 a fost aici și ai zis că a intrat în prisă. Da, trebuia să vinzi ceva. Cred că acum, uitându-mă la graficul ăsta, probabil se va întoarce înapoi spre range-urile astea superioare. Probabil 0.67. Range-ul ăsta îți va da aici. Pare bottom în range-ul ăsta și măcar va testa regiunea superioară. Nu te uită pe commodities. Corect. Commodities aici. În sfârșit break-up pe natural gas. Oricum era bearish de o lungă perioadă natural gas. Asta probabil va închide toată zona asta. Nu știu, ultima oară când a urcat de genul ăsta era pe aici prin 2021, odată cu Bitcoin. Vezi? Odată cu altcoin season-ul a urcat aici gazul natural. Și apoi am urcat aici în 2022 destul de agresiv. Da, bullish ăsta, probabil target 36 pentru gazul natural aici. Foarte bullish gazul natural. Nu știu pe ce turnantă. Are aici un gap de închis gazul. Poate pe ce se întâmplă pe război, ceva acolo. Cu Rusia, Ucraina, că iau foarte mult gaz. Cafeaua! The fuck! Bă, cafeaua! Beau 10.000 de cafele pe zi. Din ce în ce mai scumpă. Ce se întâmplă cu cafeaua aici? Luați laba de pe cafea. Plus 4% pe cafea. Pe futures. Din nou în zonele astea. Unde a mai fost? A fost în 2011 aici. În 2022 ți-a făcut regiunea și acum intră din nou în range-ul ăsta. A mai fost în 97. Deci a fost în 97 și a mai fost în 2011 aici după criză. Aici imediat în criză a crescut foarte mult cafeaua. Se poate observa aici 2008-2010. Toate commodities au crescut atunci.
Grâu încă nu, încă stă destul de stabil momentan. Încă stă stabil aici, dar pare că e o formațiune de bottom un pic extinsă cu timpul aici pentru grâu. Sperăm totuși să atingă nivelul ăsta. Ar putea fi și ăsta ceva în care ai putea să te poziționezi în caz de recesiune aici, grâu. Nu când vine. De exemplu, mulți s-au poziționat în grâu aici. Când mai aici este din 2008 la nivelul ăsta. În grâu te poziționezi înainte. 2006, vezi, 2008, 2019, aici 2020 până în regiunea asta. Că nu în criză, nu în momentul când. Și acum ar fi normal aici, înainte, pe greu. Porumbul mișcă. Nu mișcă suficient. Adică da, văd aici ceva tentative. O să zic că da, mișcă ceva când o să urce peste 465. Cam asta ar fi. Seeing distinctions what we've seen with the one product that is in the market today, you're no longer trading at $1 like you do with a money market fund. It's dollar in, dollar out. You like that known factor. And I'm not sure that investors will necessarily want to stray for that when they think about their cash investments. How does the macro play into the ETFs that you guys are thinking about in terms of launches? You know, for us, it's really about the long-term view. It's less about a macro current point in time. It's really thinking about how do we serve investors' needs for the long haul? So even like, you know, a new administration, new policies that might impact the economy in various sectors, it's not the way you play it. It's not the way we play it. That's right. All right. Interesting. Does the macro view, though, I mean, as you look at what's going on in the space, how does it impact at all your thinking? Yeah, so I think where it impacts our thinking is when we talk to investors about how to allocate their portfolios. Okay. Right? You think about our... Do they have lots of questions right now? Oh, absolutely. Let's say you were to just think about the universe of ETFs in your world. How much of those ETFs are, when the money comes in, is it about indexing versus about something outside of indexing to try to get alpha? You know, I think it's the way that indexing is used, right? Model portfolio strategic allocations. It's more about how do I tilt between large cap and small cap, domestic, international, looking for those alpha opportunities rather than within the asset class itself. Let's go. We mentioned you guys, 15 years, just celebrated your anniversary from your first ETF. How do you think about the trajectory and kind of where the ETF market was at the beginning? I remember a time I felt like every guest or every other guest was somebody offering up a new ETF. I feel like it's found a different groove now and it's matured, but tell us about it. You've been in it. Yeah, I've been in the ETF industry for nearly 20 years, so it's been a long time. It's been a great run, but we've still got a lot of innovation to go. So I think we're just in the early innings still of what the ETF can bring to investors. NVIDIA ETF, is it coming anytime soon? They have, I think, Direction. Yes. Is it Direction? There are some single stock levered ETFs in the marketplace. That's what I was thinking of when I was referring to that leveraged NVIDIA You were channeling your inner Eric. It was indeed. David, thank you so much. Fun to check in with you again. Thanks so much. I hope Eric is listening and knows that I'm giving him Where all this is love. the NVIDIA earnings? Come on, Eric. David Botzett, Managing Director, Head of Innovation and Stewardship over at Schwab, joining us right here at Schwab Impact. David, thanks again. Thank you. All right, folks, our focus now, just under a minute away. We expect NVIDIA Ooh, numbers to cross at any moment. I'm kind of watching our live blog. I'm just taking a look, pulling up NVIDIA here in the aftermarket ahead of those results. It's flat, no surprise, but we are waiting. Well, let's talk about implications of those numbers as we do get them in just about a minute. It's due to report an unusually complex quarter as the world's most valuable company. Traders are preparing for a potentially mammoth stock swing. The option implied move for NVIDIA shares tomorrow is about 8% in either direction. That's according to data from Bloomberg. So it's close to a $300 billion swing. Market value. BofA strategists say the report carries significant risks for the benchmark index. More risk. And it could have a bigger impact than the next Federal Reserve meeting or inflation data. So it's the new product line. We're going to be watching for headlines, commentary around Blackwell. Its production delays have led to a wide spread in analyst expectations, making it challenging for the company to meet those high expectations. So again, here we are. Just we're assuming those numbers are going to cross any moment from now. And so the expectations are high. I mean, this is a stock that has just been on a tear the last 1.5 years. It's up almost 200% here in 2024 after a stellar run last year. But the numbers are crossing. Go to it. All right. Third quarter adjusted earnings per share coming in above estimates at 81 cents. Estimate was for 74 cents. Third quarter revenue coming in at $35.1 billion. Estimates were for $33.25 billion. Third quarter data center revenue. This is what everybody wants to see. That coming in above estimates.
$30.8 billion. A bătut și data center revenue. A bătut peste tot. Carol, Nvidia sees fourth quarter revenue este minus 4% momentan. $37.5 billion, plus or minus 2%. The estimate was for $37.1 billion. Gotta say, initial reaction, folks, not an upbeat one. The stock's just down about 3.5%. It's bouncing around, so we're going to see if this settles because it looks like the outlook, as Tim just mentioned, this is what we care about. Fourth quarter revenue, $37.5 billion, plus or minus 2%. The estimate minus 5% on the Nvidia. street was $37.1 billion. It's too close, and that margin, and I think there's some disappointment initially from the investor community, and that's why you're seeing the stock down again in the aftermarket. Let me just pull it up. Yeah. Cred că mâine pompează la cer. We're getting some commentary too, and we'll expect more commentary when that call does get underway. But Nvidia does say that Hopper demand in Blackwell anticipation is, quote, incredible. Incredible. Okay. E 6% mai mult decât așteptarea. Incredibly high, or it's incredible? Or it's incredible. The age of AI is in full steam, says NVIDIA's Wang. He's making some commentary, of course, the head of the company, so we're going to look for some more information in terms of what he says. Fourth quarter revenue estimates range 34 to 41.19 billion. Fourth quarter adjusted gross margin, again, this is getting to the outlook, folks, 73% to 74%. The estimate is 73.5%, so that's kind of spot on. Networking demand is strong and growing. Again, this is commentary from the release. Blackwell production shipments, they are expected to cred că mâine pompează Nvidia. quarter of fiscal year 2025, so we're getting some timing around that. Networking demand is strong and growing. Minus 2,73. Some more thoughts, volatil. and I'm just looking again at the stock, still down, Tim, about 4.6% in the aftermarket. Yeah, going to a live blog. Nu erau, chiar bine. These headlines as Chiar we bine. get our guests ready in the studio. They need some time also to look at these numbers. Absolutely. Nvidia sees fourth quarter revenue BTC, coming in at $37.5 billion, plus or minus 2%. The estimate was for $37.1 billion. That third quarter data center revenue, though, that coming in above estimates at $30.8 billion. The estimate was for $29.1 billion. Yeah, exactly. NVIDIA says Blackwell production shipments to Puțin, ramp dar into fiscal pompează. year 26. So, I mean, they're giving up. Ok. Da, Fetch pare că pompează aici. Se poate observa pe 5 minute. Ne uităm un pic și închidem imediat. Retrag banii din Nvidia, bagă în FET. Da, a lovit bine. Nvidia ar trebui pompa aici ceva. Mâine cred că va deschide destul de bine Nvidia. Și cred că și AI-ul va pompa mâine, după cum arată. Un pic de fake-out aici pe Fetch, nivelul ăsta de 1.25. Vedem să spargă 1.32 și apoi 1.5 pe Fetch. Hard, că nu ne-am uitat, nu știu ce a făcut. Hard minus 3.4, minus 3.64. Se ține neapărat nivelul de 1.4 aici pentru a putea vedea prețuri mai sus. Ok, cam atât pentru astăzi, 3 ore 19 minute. Dacă v-a plăcut, aveți butonul de like, imediat vi-l arăt, și toate linkurile în descriere, oficiale, tot. Intrați pe Discord, neapărat, aveți Discord-ul aici. Apăsați pe Discord, Discord. Acolo să mai fac și giveaway-uri și chestii. Aflați când e live și toate cele, dacă nu vă zice YouTube-ul, le aveți pe toate aici. Instagram-ul Real Daniel Niță, la fel și pe Twitter Real Daniel Niță. Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, sunt boți care încearcă să vă ia banii, dați-le bani direct. Nu-i băgați în seamă. ETF-ul Retoro aveți aici, desigur, și aveți aici și XFI pe partea de tranzacționare de cripto. Aveți aici, aveți desigur Bybit-ul pe partea de tranzacționare futures și Binance-ul aveți pe toate în descriere. Crypto Expo aveți aici, ne vedem în martie și tot în descriere. Cam atât, ne auzim în următorul. Nu știu dacă am omis ceva aici, sperăm să nu ia. Dacă am omis ceva, mai omis ceva? Nu, le-am făcut pe toate. Cam atât, ne auzim în următorul. Stay safe. Much love. Well, banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit.
Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, mai bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.